Cine n-a fost? Cine n-a fost? Sau cum? Cine n-a fost? Mai nou? Păi nu ești mai nou. Pe care am ești vechi aici, ești mai vechi ca mine. Nu ne lăsăm de funcții. Solicit dacă sunteți de acord suplimentarea ordinii de zi. Cu ordinea de zi, nu? Da. Cine? Două. Cu trei proiecte de hotărâre. Sunteți de acord suplimentarea ordinii de zi? Cine credea? Sunt. Abține. Președinte. Ce putem începe, nu? Precedat numărul 1. Da, numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare a Consiliului Local Ghimeș-Făget din 26.09.2019. Inițiator, primarul comunei Ghimeș-Făget. Avizează Comisia 3. Comisia 3 a avizat. Da. Aveți nelămurit discuții? Se pune la vot. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? N-am fost prezent. N-am fost prezent. Ordinea de zi, sunteți de acord cu ea? Se supune la vot. Se supune la vot, nu? Cine e pentru? Pe la ordinea de zi ar trebui specificat cu ce se suplimentează și... Deci se suplimentează cu proiect de hotărâre privind acordarea cu titlu gratuit a unui volum de lemn de foc Centrului de Permanență de la Lunca de Sus. Și mai avem un proiect de hotărâre cu o solicitare din partea agentului de poliție. Este un agent de poliție care a venit de 2 săptămâni din Maramureș și are nevoie de o locuință. Având în vedere faptul că la sediul poliției nu este locuibil acel spațiu, vrea și ea o cameră unde să poată sta pe perioada cât este detașată la Ghimeș, 6 luni, minim 6 luni. Și dacă sunteți de acord, am găsit un spațiu de locuit în clădirea Primăria Veche. Ea urmând să-l doteze, să-l întrețină. Și s-ar mai adăuga, să mai suplimenta posturile care sunt acolo. Și domnul doctor zicea că încălzirea și... Deci ar participa și la încălzirea fi permanentă. Domnul doctor Oscar ar fi mai bine pentru că el de fiecare dată când vinea era rece, până se încălzeau chiar și sculele abureau, erau... Dar știm cum e când încălzești imediat o cameră grece. Dar o să discutăm proiectul. Da, despre ce valoare este vorba?
Poftim? Păi nu, prima oară să fim de acord, dacă e și atunci stabilim. Cu titlu gratuit. Titlul. Da. Și dacă ați fost de acord cu suplimentarea, al treilea proiect de hotărâre ar fi aprobarea execuției bugetare pentru anul 2018 al Regiei Publice Locale OSI Ghimeș-Făget. O să ajungem și acolo și o să discutăm în detaliu. Deci asta ar fi cele trei suplimentare la ordinea de zi pe care v-am adăugat. Adăugat. Da. Supuneți la vot. Da. Cine pentru? Abține? Nu. Potrivă? Următoarea. S-a ales președintele de ședință. Deci domnul Oltean. Oltean. Trecem la proiect de hotărâre. Da. Deci, punctul 4. Aș propune, dacă sunteți de acord, că domnul de la poliție aici să rezolve treaba, da. Pe care treaba să nu să prezinte informare. Să luăm punctul numărul 10. Da. Ca să nu uităm și poate că... Cine este toată neprindere la 5? De suflet, repede? Nu, nu este la diversi. La diversi este proiect de hotărâre. Informarea o are dumnealui. Dumnealui o prezintă. Dăm cuvântul domnului șef de poliție. Bună ziua! În mod normal, în mod periodic, eu trebuie să, în calitate de șef de post, trebuie să vă prezint dumneavoastră Consiliului Local o informare. Repet, este o informare, nu un raport. Informarea cuprinde date de interes operativ, pentru că instituțiile noastre trebuie să, atât cea pe care eu o reprezint, cât și dumneavoastră Consiliul Local, trebuie să conlucrăm pentru cetățenii din această comună, până la urmă. Deci informarea este pe primele 9 luni ale anului. Eu am așteptat o invitație din partea dumneavoastră. Nu a venit. Astăzi, dacă doriți, îmi spuneți, hotărâți și îmi spuneți perioada la care doriți să vin să vă prezint această informare. Dacă doriți lunar, lunar, dacă doriți la 6 luni, la 6 luni, dacă doriți anual, nu este absolut niciun fel de problemă. Deci, în conformitate cu prevederile legii privind organizarea și funcționarea Poliției Române, Poliția aplică măsuri de menținere a ordinii și liniștii publice, asiguranței cetățeanului, de prevenire și combaterea fenomenului infracțional și de identificare și contracararea efectelor elementelor care atentează la viața, libertatea, sănătatea și integritatea persoanelor, a proprietății private și publice, precum și altor interese legitime ale comunității. Activitatea de menținere a climatului de ordine și siguranță publică este organizată în scopul prevenirii și combaterii infracțiunilor și altor fapte antisociale, apărării vieții și drepturilor și libertăților cetățenești, avutului public și privat, pentru asigurarea fluenței traficului rutier, prevenirea accidentelor și respectarea normelor privind circulația vehiculelor pe drumurile publice. Prevenirea faptelor care produc tulburarea ordinii și liniștii publice reprezintă o activitate importantă, întrucât aceste tulburări pot prezenta un pericol social deosebit, pot ataca grav avutul public și privat, viața sau integritatea corporală a persoanelor. Polițiștii desemnați să execute serviciul de ordine publică sunt agenți de poliție, iar în funcție de situația operativă existentă la nivelul comunității, dispozitivele în care aceștia acționează pot fi întărite cu efective de jandarmi, Poliție Locală, nu este cazul la noi, și alte forțe. În îndeplinirea misiunilor care îi revin, Poliția Română cooperează cu instituțiile statului și colaborează cu asociații și organizații neguvernamentale, precum și persoane fizice sau juridice în condițiile legii. Unitățile teritoriale de poliție colaborează cu consiliile locale, după caz cu primarii, pentru îndeplinirea hotărârilor sau dispozițiilor emise de aceștia, în limita competențelor în domeniul ordinii publice.
La nivelul Comunei Ghimeș-Făget funcționează postul de poliție Ghimeș-Făget, care este încadrat în prezent cu 3 agenți de poliție. Au fost, de asta ați observat, au fost câteva schimbări care, din punctul meu de vedere, ne-au afectat, este mult spus, activitatea. Dar ne-au afectat într-o oarecare măsură și, dar totuși eu zic că am reușit să suplinim lipsa de personal cu care m-am confruntat în ultimele luni. În perioada analizată, agenții de poliție au desfășurat activități specifice în teren pentru înlăturarea pericolelor care amenință ordinea publică sau siguranța persoanelor, toate situațiile la care au luat cunoștință direct sau au fost sesizați despre aceasta. În acest sens, au intervenit cu promptitudine în orice moment pentru prevenirea și combaterea cu fermitate a unor acțiuni ce aduc atingere vieții și integrității persoanelor, drepturile și bunurile cetățenești, avutului public, ordinea și liniștea publică și asigurarea unui climat de siguranță, de ordine și siguranță. Situația operativă de pe raza Comunei Ghimeș-Făget poate fi caracterizată ca fiind una normală pentru zona în care ne aflăm. În această perioadă, fiind constatate infracțiuni și contravenții specifice muncii de poliție, în concordanță cu structura populației, locurile și mediile din zona de competență. Astfel, în perioada de referință, au fost constatate un număr de 47 de infracțiuni față de 71 în aceeași perioadă a anului 2018, infracțiuni din care o pondere însemnată au cele cu violență. 17 infracțiuni cu violență față de 11 în aceeași perioadă anului 2018. Infracțiunile silvice au fost 10 față de 18 în aceeași perioadă din anul 2018. Din totalul de dosare penale soluționate, 9 dosare au fost soluționate prin trimitere în judecată, la nivelul postului fiind gestionate în prezent un număr de 3 stări conflictuale. Analizând structura infracțiunilor, se constată o pondere însemnată a faptelor de lovire sau alte violențe pe fondul consumului de băuturi alcoolice, cât și stările conflictuale inter- și intrafamiliale, care au la bază proprietatea sau în toate formele ei. Tot în perioada menționată, polițiștii din cadrul postului de poliție Ghimeș-Făget au aplicat un număr de 93 de sancțiuni contravenționale față de 149 în aceeași perioadă din 2018, în domeniul civic fiind aplicate 5 sancțiuni față de 7 în aceeași perioadă din 2018. Observăm astfel că o pondere însemnată o dețin contravențiile privind sancționarea faptelor de încadrare, de încălcare a unor norme de conviețuire socială, a ordinii și liniștii publice, care creează un factor de disconfort în rândul populației. Pe linia prevenirii, în raport cu dinamica situației operative, au fost organizate și executate un număr de 12 controle, din care ponderea o deține prevenirea tăierilor și furturilor de materiale lemnos din fondul forestier, ocazia în care au fost aplicate un număr de 5 sancțiuni la regimul silvic și confiscarea 211,68 metri cubi material lemnos față de 49,50 în aceeași perioadă anului 2018. Pe linie de circulație, în perioada de referință, pe raza comunei nu au avut loc evenimente rutiere grave sau date cu pierdere vieții omenești. Lucrătorii postului de poliție, în baza graficelor de patrulare, au desfășurat activități de menținere a ordinii și liniștii publice, executând un număr de 115 patrulări pentru prevenirea și combaterea faptelor antisociale. În continuare, țin să vă asigur că lucrătorii postului de poliție Ghimeș-Făget acționează în continuare și suntem tot timpul, chiar dacă numărul nostru poate nu este suficient pentru problemele comunei, suntem o comunitate mare, dar întotdeauna am răspuns, cred eu, cu promptitudine solicitărilor și o vom face în continuare. Ca și probleme deosebite, la începutul anului am avut acea stare conflictuală undeva în zona Târhăuș cu populația de etnie romă. Au fost acolo s-au luat câteva măsuri preventive. Am avut în perioada de referință 5 persoane reținute, care s-au concretizat în 2 persoane cu arest preventiv și 3 controle judiciare.
Din acest punct de vedere, eu am mai discutat cu domnul viceprimar și cu domnul primar, din punctul meu de vedere, al nostru, ne-ar ajuta foarte, foarte mult montarea unor camere de luat vedere. Am exemplul, dacă doriți, puteți să mergem să vedeți exemplul Comunei Iasău, care are un număr, nici nu știu acum, mare de camere de luat vedere, un dispecerat care monitorizează. Ne-ar ajuta foarte, foarte mult. Nu știu cum să mă exprim, să nu las loc de interpretări. Eu vreau spun acest lucru cu camerele de luat vedere în ideea în care m-ar ajuta, ne-ar ajuta pe noi în munca de poliție. Scopul lor nu ar fi acela de a urmări pe cineva, de a vedea doar între anumite ore, doar pe cine trebuie, doar pentru că am auzit și astfel de discuții. Nu. Noi, dacă am avea acest instrument, ne-ar fi mult, mult, mult mai... A fost în primăvară acel furt aici în Ghimeș, 3 mașini sparte. Dacă aveam camere de la vedere, era mult, mult, mult mai simplu. Lucrătorii de pe raza secției au acționat, am găsit autorul, dar dacă aveam camere de luat vedere, ne era mult, mult mai simplu în identificarea autorilor. Și o altă problemă ar fi iluminatul public. Mă gândesc la hotar, aici la pod acolo, jos, nu avem niciun bec, niciun nimic acolo, trecem noaptea. Așa cum le-am spus comercianților de acolo, vine cineva, ia toate mesele alea de acolo și ne trezim cu dita mai problema. În rest, dumneavoastră, dacă aveți întrebări pentru mine, acum sau în general, în timpul programului și după, oricând, telefonul meu este deschis tot timpul, ușa mea este deschisă tot timpul, nu cred că a venit cineva și nu, chiar dacă poate nu am avut timp atunci, cu siguranță am revenit și am încercat să rezolvăm în limita posibilităților problemele ridicate. De asta, dacă aveți întrebări sau vreo sugestie, vă rog, sunt deschis la orice discuție. Și unde v-ați gândit dumneavoastră să fie amplasate camerele? Unde ar fi cel mai indicat pentru o astfel de... Cu siguranță în zonele de trecere obligatorii, la intrarea și ieșirea din comună, la intrări, în intersecții. Ne ajută foarte, foarte mult și în cazul unui accident și în cazul... Este... În caz că primăria sau... Da. Ar să știe, de exemplu, și să știm și noi, consilier, exact. unde v-ați gândit. În zona școlilor, pentru că copiii... Școlile, am înțeles că au, chiar au... Copiii noștri monitorizare să... în cadrul curții. În curte. Doar în curte, din ce știu, da. În curte. Și nu toate. Da. Deci se pot găsi... Dumneavoastră, dacă o să luați această hotărâre, o să găsiți o firmă care le montează, ei vă pot consilia, ca să zic așa. Deci există, bineînțeles, împreună cu instituția pe care o reprezint, nu este niciun fel de problemă. Da, eu... Se discută treaba asta, ne face acord, după aceea... Deci trebuie să supunem la vot. Să supunem la vot. Deci părerea mea este... O intenție măcar. Sau... Părerea mea este că o idee foarte bună și o să o analizăm în cadrul Consiliului Local. Păi acum ar trebui să-și dea toți consilierii care sunt de față să ne dăm un acord de principiu. Un acord de principiu. Să facem un proiect de hotărâre. Da, un acord de principiu. Se face proiectul. Cine ar fi de acord pentru... Se pune în fața Consiliului. Să acționez la vot pentru... Cine ar fi pentru... Un acord de principiu pentru... Deci cine este pentru? Eu sunt de acord. Se fac un proiect de hotărâre.
Abțineri? Contra? Dar știe cineva la ce cost s-a ridicat? Funcție de ce? Cred eu. Câte camere? Cum? Părerea este undeva la 100.000. Pe tot cum. Păi, dacă vrem să dotăm așa cum... Căutăm finanțări. Nu? De ce să nu căutăm finanțări și pentru o treabă de genul ăsta? Căutăm finanțare europeană. Big Brother în Gimes Făget e oricând bine venit. Nu, nu. Nu e. Și atunci nu poate să mai comenteze nimeni. Că vine ăla cu acte, fără acte, cu căruță, cu asta. Da, domne, ai acte, circul pe drum. Nu ai acte, tu circul. Scopul acestor instrumente nu este să neapărat, nu este unul coercitiv, ca să fiu clar. Nu. Ele doar ne ajută foarte, foarte mult în rezolvarea unor situații. De la violență până la... Sparger de locuință. Exact. Totul. Deci eu vă spun, am lucrat 3 ani de zile și am experiența, am lucrat cu ASU. Este extraordinar să te duci, să încerci, să vezi la ora, între ora 2 și 3 câte mașini străine ți-au intrat în ce mașini, măcar știi, domnule, o mașină albă este a domnului Vice, nu, el nu a spart, nu cred că a fost el, sau dacă a fost el, măcar știm o chestie, dar știm ceva. Pe unde umblă noapte? Știm ceva. Nu. Cu siguranță nu. Da. Alte întrebări, dacă mai aveți, pentru domnul șef? Bun. Eu din punctul meu de vedere, mulțumesc pentru faptul că domnul șef de post s-a deplasat și a prezentat. Dacă vreți să rămâneți la ședință, sunteți binevenit, dacă vreți să vă retrageți. Se poate din 3 în 3 luni, nu? Da, exact. Dacă doriți să... Asta e mai bună variantă. Și 6 luni. În 3 în 3 luni. Sau cât de greve. Eu aștept invitația dumneavoastră, mă puteți invita oricând, pentru că așa este... Sunt probleme mai majore. Așa este. Bun, vă mulțumesc mult pentru atenția și pentru timpul pe care mi l-ați acordat. Mulțumesc. Vă doresc o zi bună în continuare. Mulțumesc. Și vreau să mă retrag pentru că aveți lucruri importante. O zi bună. Bine. Trecem la proiect de hotărâre privind transformarea unei funcții contractuale în funcție publică din statutul de funcție a Palatului de Specialitate al Primarului Comunei Gimeș Făget. Aici ce trebuie să vă spun este că legea ne impune ca cei care lucrează în cadrul compartimentului de asistență socială să fie funcționari publici. Până acum nu s-a putut transforma deoarece postul era temporar vacant. Colega care era în creșterea copilului a plecat definitiv din cadrul instituției și cu ocazia asta putem transforma funcția. Să intrăm în legalitate. Deci să punem la vot, nu? Da. Întrebări? Să punem la vot. Cine, Petru? Cine? Contra? Abține? Împotrivă. Împotrivă? Poate. Contra. Abține? Andrenu. Totul contra. Totul contra. Ne-am obișnuit cu fotbalul acum, dar ești chiar nu. Nici fotbalul încă. Da. Deci proiect de hotărâre privind constituirea echipei mobile pentru intervenția de urgență în cazurile de violență domestică. Aici... Se propune ca cei care fac parte din echipă să fie doamna Palminodora, care este și coordonator de echipă, doamna Ungureanu Bianca, din cadrul compartimentului de asistență socială, domnul Hăineală Valentin, viceprimar, domnul Oltean Peter, consilier local și preoții din cadrul comunei, preotul ortodox și preotul catolic. Toată asta se face după o procedură stabilită prin ordinul ministerului. Așa, am trecut și care sunt atribuțiile și toate
acțiunile care vor fi făcute de această echipă vor fi împreună cu reprezentanții de la Poliția Română. Sunt multe atribuțiunile, să le auzăm eu. Dar nu aveți proiectul de hotărâre? Și care preot? Care, ce preot? Amândoi. Atunci știi în consiliere. Oltean Peter, să mai vină și altul. Deci... Dacă mai propuneți, să știți că e nevoie câteodată. Pentru că dacă avem o intervenție, de exemplu, pe raza comună, o bătaie, problema acum, conform legii, e că persoana care agresează, dacă agresorul trebuie, poliția două ore doar îl ține sub o reținere. În rest, îi se dă în primire asistenței sociale. Adică la primărie. Primăria, după lege, ar trebui să amenajeze și un spațiu. Pentru ca să poată caza două zile. Așa ne spune legea. E destul de complicat, dar încercăm să... Dacă mai sunt discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Potrivă? Abținere? Da. N-aveți nici un interes acolo. Numai dacă aveți un interes. Trebuie să bateți agresorul. Următorul. Proiect de hotărâre privind atribuirea denumirilor străzilor din comuna Ghimeș-Făget, județul Bacău. 6. La 6. Privind aprobarea modificării. Modificării bugetului de venituri și cheltuieli. Dacă aveți spuse... Bugetul de venituri și cheltuieli de 2000. Am spontat. Doamna contabilă, să știți. Doamna, puteți să prezentați, vă rog. Da, este vorba de modificarea listei de investiții și a bugetului cu trei obiective, cu două obiective noi și suplimentarea pentru rețeaua de gaze naturale, pentru a începe să facă un studiu de fezabilitate. În lista de investiții am prins echipament tehnologic cu suma de 8.000 de lei și cumpărarea unui sistem de alarmă civilă care s-a stricat și trebuie neapărat, a venit de două ori ISU și am dat o cotită, dar a treia oară nu mai dăm, primim amende. Da, asta e realitatea, 20.000 de lei. Și la rețeaua de gaze am prins 100.000 de lei. Banii ăștia, deci 128.000, i-am luat de la investiții, de la Căminul Cultural. Deocamdată, până se termină cu licitația și ce mai este, am zis că nu ne putem apuca acum. Și chiar dacă ne putem apuca, deci o primă tranșă am avea să acoperim. După aia ne acoperim cu banii de la AFIR. Și achiziția pentru gazele naturale, adică... Bani când... pentru achiziție. Când credeți că puteți să faceți treaba asta? După hotărâre, trebuie făcută procedura în contabilitate. Așa am căzut de acord cu Palanca și cu Brustura. Că sunt interese, adică oamenii îl interesează. Corect. Părerea mea este că e un lucru bun. Și noi suntem interesați, tocmai de asta am și făcut modificarea și încercăm să facem ce se poate face, să facem, să nu rămâne. Că dacă pune una din comunii piedică, se duce naibii proiectul. Deci nu încercăm să facem ce deci se poate, noi, facem în așa fel. Ca să mergem în continuare. Mulțumesc frumos. Am înțeles. Mulțumesc. Spunem la vot. Da. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? Vă mulțumesc. Atunci m-a dus să mă pui. Ați uitat când s-au de la cântaurul de la rechiziș pentru animalele. Dar ai venit să-mi spui. Da.
Și m-a pus domnul viceprimar și am fost și la Mercuria Ciuc, de am adus ofertă de preț, am înregistrat-o la doamna secretară din Elmira, doamna, era doamna Arantă, și văd că nu s-a mai realizat nimic, dar deci trecem la următorul proiect. Da. Mai bine. La rectificare. La domnul Gărbea, la rectificare o să prindem... Noi o sumă. Dar cât e valoare? Este 6.000 de lei, dar efectiv nu se vrea. Asta nu s-a avut. Până nu s-a avut. Până mai sunt, dar. Până mai sunt. Până mai sunt. Și să duc și alea. M-am speriat acum ce am văzut, că una, două, atât. Trei, patru, mai ales în Ghimeș, că am văzut acum. În Răchitiș mai sunt câte mai sunt. Dar și alea din Bolobăniș sunt în Răchitiș pe timp de la oră. Sunt tehnia, se duce, dar avem planul să le vindem tot, să avem cântat să le putem și... Da. Proiect de hotărâre privind atribuirea de denumirile străzi în ordin Comuna Ghimeș-Făget, județul Bacău. Domnul președinte, citiți proiectul ăsta ca să... Deci, propune aprobarea atribuirilor denumirilor străzilor din Comuna Ghimeș-Făget, județul Bacău, așa cum rezultă din anexa 1 și 6. Părți integrate ale prezente hotărâri. Articolul 2. Denumirea străzilor este identificată pe hărți conform anexei numărul 1 și 6, părți integrate în prezenta hotărâri. Aveți anexele fiecare în materiale, aveți copie după avizul emis de către Comisia de Atribuire de Denumire a Județului Bacău. Citim avizul. Favorabil proiectul de hotărâre a Consiliului Local al Comunei Ghimeș-Făget, având ca obiectiv schimbarea denumirilor unor străzi din satele Comunei Ghimeș-Făget, mai puțin schimbarea denumirii străzii Emil Rebreanu în strada Drumul Vechi. Zice că Comisia de Atribuire de Denumiri a Județului Bacău avizează, ca să știm cine despre ce vorba. Că nu mai citiți favorabil, să văd cine avizează. Da. Comisia de Atribuire. Președinte, ca să înțelegeți despre ce vorba. Deci instituția prefectului, să se știe. E ceva greșeală aici, cum am uitat, că ori s-a greșit la exprimare, la scris, că aici scrie că schimbarea strânzii de Emil Rebreanu. Adică noi n-am schimbat nicio stradă, de în strada Drumul Vechi. Adică a fost Drumul Vechi și l-am schimbat în Emil Rebreanu. Dacă stați-mă ca să vă pot explica. Este avizul al doilea. Prima dată am avut aviz în luna iulie, prin care aviza denumirile de străzi așa cum a fost făcută inițial, mai puțin era traducerea Fustoș, care trebuia să apară... Dacă vedeți, doamna secretară, la prima avizare, Consiliul nu a dat aprobare. Dar nu Consiliul. Dar au fost, stați puțin atunci, de ce se mai aduce în fața Consiliului? Adică Consiliul Local atunci nu mai are niciun rol. Adică să depună sau fac greșit și după aceea noi venim și ridicăm mâna. Dacă în Consiliu a hotărât fiecare împreună, toți aici am fost, și fiecare stradă, și am zis că strada care are nume rămâne pe numele veche. Strada care nu are nume, punem alte nume care dorește Consiliu sau care dorește populația. Am hotărât odată, ăsta se zice că după avizarea, prima avizare. La a doua avizare vine că l-am schimbat pe Emil Rebreanu, care nici nu era. Corect. Corect. Așa înțeleg eu. Dacă nu înțeleg bine, atunci vă rog să mă corectați. Nu înțeleg așa, că s-a fost schimbat în strada Drumul Vechi. Drumul Vechi e un drum de 50, 60 sau 100 de ani. Ăsta cum să schimb doar cu un Emil Rebreanu? Nu înțeleg. Și nici prefectura, nici președintele Comisiei de Atribuire a Denumirii Județului n-are dreptul să schimbe o hotărâre a Consiliului Local numai pe baza hotărârii judecătorești. Nu dacă e ceva nelegal. Dacă nu e așa, atunci... De ce vreți să vorbim despre hotărârea Consiliului Local când vorbim despre propuneri?
De ce vorbiți despre hotărârea Consiliului Local? Erau niște propuneri și eu cred că în comuna asta fiecare consilier sau cum suntem noi aici, am propus niște lucruri acolo și ei au decis pe baza propunerilor noastre ca să rămână strada aia Emil Rebreanu. Domnul vicepreședinte, e o greșeală aici, sincer, a când am fost aici în comisii și ne-am pus la malță, aproape toată lumea era aici. Da. Am discutat, am zis că strada aia, toate străzile lăsăm așa cum a fost denumirile vechi de 100 de ani. Când așa ne-am înțeles, domnul vicepreședinte, numai un pic, îmi termin ideea și după aia puteți să vorbiți și dumneavoastră. Dar mă scuzați acum. Nu așa era când ne-am înțeles, toți eram aici la masă. Așa era sau nu era? Nu așa era. Un răspuns, vă rog frumos. Eu vă răspund după ce terminați. Și atunci, de ce facem pe invest? Denumirea asta, Emil Rebreanu, n-a fost niciodată. Ei înțeles greșit aici. E pus greșit treaba. Toată lumea știe de la Rebreanu. La Rebreanu. Acolo jos, la Rebreanu. Păi da, da. Păi da. Păi nu, dar cum la Palanca, dacă aici... Eu singura chestiune și deci, atunci am ridic. Nu mai un pic, domnul consilier, când vă... Toată lumea știe că ăsta e jos la Rebreanu. Dumneavoastră de la UDMR, de când UDMR-ul a făcut segregarea asta și va învăța și indoctrinat să fiți împotriva la tot ce este românesc în Ardeal și în România, dumneavoastră veniți și instigați populația să scrie că, domnule, ei n-au auzit niciodată de Emil Rebreanu. Ei, o să aud acum. Domnilor din UDMR, domnilor din UDMR, să știți că a fost Emil Rebreanu și va fi și este un roman. Așa s-a numit. Pădurea Spânzurații. Domnilor, nu am zis că nu există. Ba da, exista și va exista. Păi atunci, nu am zis, atunci dumneata să nu te legi de jos la Rebreanu, înțelegi? Nu, ați terminat? Să termin și eu ideea. V-am ascultat, nu? Mă scuzați. Nu termin ideea, după aia faceți replică. Eu vă ascult, cum să nu? Dumneavoastră sunteți prima generație care ați confiscat o școală care a fost făcută de Bujor. Aia a fost făcută și pentru elevii din români din Ghimeș, înțelegeți? Dumneavoastră n-ați întrebat pe nimeni. V-ați dus, ați pus stăpânire pe școală și ați fost indoctrinat. Eu când m-am dus, când ați solicitat în 2011, am fost consilier local. Trei consilieri de la mine, din PNL, atunci, ne-am dat acordul să ne înfrățim cu comuna Telki din Ungaria. Acum, dumneavoastră, atunci ați spus că, vai de mine, câte avantaje o să avem noi românii. Cât de mult, nici măcar nu ați venit cu el. Dacă îl vezi pe drum, nu mă mai cunoaște viceprimarul de la Telki. Înțelegeți? Noi vrem să ne înfrățim, dumneavoastră puneți bețe în roate. Ce fel de primar vreți să fiți? Aud că vreți să fiți un primar. Vreți să fiți UDMR-ul? Vreți să fiți Ungaria în România? Da, domnul Vievere. Vreți? Mă ascultați acum. Noi vrem înfrățire, am vrut înfrățire, am vrut orice, să fim colaboratori, să colaborăm, să fim frați, să fim... Dumneavoastră nu vreți nimic. Unde aveți impresia dumneavoastră că trăiți? Și indiferent ăia care v-au învățat, pe care i-ați instigat, și am văzut că au semnat în... Ei au fost profesorii dumneavoastră. M-ați înțeles? Și ăia, puteți să vă uitați, într-adevăr, vin fonduri din Ungaria, pentru școala maghiară, aveți condiții extraordinare. Extraordinare condiții aveți. Dar vă doare? Dumneavoastră. Și aveți impresia că chiar vă puteți permite orice? Dar nu am... Dar ce am permis? Înțelegeți? Pe cum adică? Acel om a fost un român care a fost nevoit să lupte împotriva fraților lui pentru că a fost trimis la război de Austro-Ungari. Și în momentul în care a ajuns aici la graniță și să nu mai spunem, domne, că dumneavoastră mai vreți să mai construiți, să refaceți granița, nu? Noi n-am fi avut niciodată, eu personal niciodată nimic împotrivă. Ați înțeles? Pentru că ați instigat pe populația de jos, din Ghimeș, că vedeți că ăștia ce vrea, domne. Asta e o istorie, domne.
El, Emil Ebreanu, a avut o iubită pe Ilonca. Știi treaba asta? Este străbunica lui Antal. Este străbunica Antal. Președinte, da, puteți să trecem înapoi la punctul ăsta de care am vorbit? Să fim foarte... Și acum puteți să-mi dați 2 minute să clarific 2 lucruri. Și atât am terminat. Da. Nu vreau să țin nici lecție de istorie nimănui. Mulțumesc frumos și vă rog frumos să ajungeți să mă ascultați. Să faceți istorie exact cum a fost și dacă nu știți că acolo jos a fost la Rebreanu, să știți acum. Da, domnul, da. Vă rog. O singură propoziție aș avea de adăugat. În primul și în primul rând, niciodată nu cred că ați auzit din gura mea cineva aici în Consiliu că sunt împotriva denumirii Emil Ebreanu. Eu am zis întotdeauna un singur lucru. Ce a fost vechi să lăsăm și ce nu are nume să dăm nume. Ce motivație domnul Vioret, domnul Vioret, până acum v-am ascultat. Dumneavoastră nu puteți să mă ascultați. Da, da, eu vă ascult. Atunci nu am intervenit în niciun moment. Vă rog frumos. Spuneți-vă cu calm. Bine? Eu asta am vrut să zic cu denumirile străzilor. Când am discutat aici, eram toți de acord, nu era niciun om împotrivă. Mulțumesc frumos și în al doilea rând, pentru domnul Viore, pentru domnul consilier cu, care ridica problema cu Comuna Înfrățită Teachi. Comuna Înfrățită Teachi n-a ajutat școala maghiară unde a ajuns acum. A cine l-a ajutat pot să vă zic. Asociația Ciangăilor Maghiari din România, adică din Moldova. Ăla ne-a ajutat, ăla ne-a făcut sponsor cu câte o masă caldă, ăla ne-a ajutat cu câte, dacă au plecat oamenii de acolo și au învățat ungurește, iau bursă și cam atât. Și am clarificat lucrurile. Mulțumesc frumos de înțelegere. Atât am avut să zic ceva. Supune la vot, nu? Vreau, vreau, da? Dacă îmi permiteți... Exprimarea nu mi se pare corectă aici. Dacă îmi permiteți un pic, vreau să vă spun așa. Deci noi la început am lucrat la nomenclatorul stradal, consilierii care au avut bunăvoința să vină să lucreze la el. Au fost invitați, au fost invitați, fiecare trebuie să-și asume și timpul care îl are până la urmă să vină și să participe când e invitat la o lucrări. Permiteți-mi un pic, vă rog. Ideea e în felul următor. S-a lucrat la proiectul ăsta, s-au făcut propunerile. Deci aici, în biroul acesta, în sala aceasta, s-au făcut propunerile. Chiar și cu Emil Rebreanu, pentru că aici era drumul vechi, dar drumul vechi nu scris în documente. Doar după ureche. Fiecare stradă are după ureche. Suntem. Una e strada Rocouțo, una e strada Frizerului, alta e strada Gării, dar erau multe străzi care nu erau în documente. Am stabilit că acolo jos, vorbind de Emil Rebreanu, când vorbim de Emil Rebreanu, vorbim despre un erou al românilor. Dar nu numai românilor, al Ghimeșului, pentru că până la urmă a fost scos la suprafață valoarea care a avut-o războiul pentru comuna aceasta, nu numai pentru țara aceasta. A fost scos la ideală despre fratele lui care a fost scriitor. Dar primele întâmplări care au fost nu au fost la Palanca. La Palanca, fratele lui care a fost scriitor l-a dezhumat și l-a dus acolo. Din zona aia a fost dezhumat. Vreau să vă spun, dacă am stabilit aici în comisia care a fost atunci, consilierii care au avut bunăvoința să vină, după aia, până la ședința anterioară, nimeni n-a mai venit să spună nimic. Asta e vorba de aproape o lună. La o lună ne-am trezit la un moment dat că nu vor la Ghimeș să se întâmple lucrul ăsta. Că supărăm la un moment dat oameni de acolo, de pe uliță, că supărăm nu știu pe cine, dar cu ce să supărăm? Pentru că vă spun un lucru, la Ghimeș ne străduim să refacem refacerea cetății Rahoții pentru ideea ca să se facă turism în Ghimeș. Cetatea Rahoții ce înseamnă? Fostul punct vamal. Deci acolo trebuie să se facă în așa fel încât să se scoată tot adevărul la iveală. Când vorbim de partea asta la Emil Rebreanu, nu mai e voie să se scoată nimic, să se știe nimic. Și încă ceva am ajuns, permiteți-mi, asta dați-mă să termin. Ideea e în felul următor. Să știți că am adus și la cunoștință întotdeauna. Nu am avut
Gândiți-vă, în 7 ani jumate de când sunt aici, nu am avut absolut nicio instigare față de nicio de comunitatea maghiară, nici maghiară, nici ca religie, nici ca nimic. Noi atât am avut, permiteți-mi, domnul Ortean, vă rog să termin. Să știți că a fost o idee la un moment dat comună, a fost a mea, a fost a lui domnul Ortean, și la un moment dat, cei care au fost prezenți aici, am zis, da, domnule, ar trebui să fie pentru ideea asta. Mă repet, în Ghimeș se poate face turism, în zona aia de Ghimeș de jos, nu aparține numai unei comunități. Aparține tuturor oamenilor din comuna asta și în comuna asta trebuie să reamintim. Sunt și unguri, și români, sunt și catolici, și ortodoxi. Așa este. Și vă rog frumos, nu mai instigați oamenii că de ce se pun acolo, de ce s-a pus numele ăsta. Numele ăsta nu noi l-am pus. Ăsta acolo a fost îngropat. Acolo jos e la Rebreanu, să nu uite niciun ungur. Acolo este la Rebreanu. Vă mulțumesc mult. Acum pot să... La domnul viceprimar. Eu altceva nu am făcut acum decât am primit avizul ăsta, că înțelegem greșit. Avizul n-a fost înțeles greșit. Propunerea care a fost făcută din partea Consiliului, ei s-au exprimat foarte corect. Pot să, pot să zic și eu o replică la domnul viceprimar. Foarte bine ați zis ce ați vrut să ziceți. Mulțumesc. Foarte frumos, o singură întrebare am în fața Consiliului Local aici. Dacă cineva, și acum cu ocazia televizorului, apelez la comună, nu și la consiliu, și la comună, la comună, cine stă și român și maghiar în comună, dacă cineva până acum în viața mea a auzit că eu sunt sau am făcut expresii că sunt împotriva românilor sau sunt împotriva țiganilor sau sunt împotriva oricărui, să vină să mă caută, că pot să mă uit în fie, pentru fiecare în ochii lui. Să vină aici... Încă o chestiune, cum a zis și domnul viceprimar, cetatea aia Racoții trebuie refăcută, dar nu prin vorbe, trebuie refăcută odată și odată, cum a zis domnul viceprimar, pentru toți locuitorii comune. Dar nu ca să zicem de 10 ani, că tot îl facem, tot nu facem. Mulțumesc frumos de dreptate. Mai sunt de acord să se facă orice, și ce este ungureș și românesc, toți avem dreptul să ne bucurăm în comuna asta de tot, ceea ce este al nostru. Este dar nu instigăm, să nu instigăm populația, asta m-a intrigat. Că mergem și instigăm, nu se poate. Eu caut pe omul ăla care instigă și sunt curios și invităm cu ocazia asta în ședința viitoare pe toți. Deci la lângă lista aia care a venit, e păcat, că trăiește foarte bine de acolo, știți? Da, acolo, sunt de acord cu asta, dar trebuie să știm fiecare, pentru că nomenclatorul stradal, eu mi-am asumat un lucru încă, să se facă plăcuțele bilingve. Corect. Dacă mi-am asumat un lucru, domnul consilier, haideți să și dumneavoastră sunteți un pic în zona aia de jos, să vă asumați și dumneavoastră încă un lucru. Că realitatea asta este, care am zis-o. Am înțeles. În cealaltă parte... Și vă mulțumesc. Nu v-am atins niciun pic, că n-am de ce. Păi, și știți foarte bine că v-am informat de la bun început și cu treaba asta. Eu personal am făcut treaba asta. Domnul viceprimar, fiți atent aici, foarte bine că trebuie să faceți în plăcuțele bine. Să facem. Și trebuie și în cealaltă parte, pe cealaltă parte, suntem și obligați prin lege. Păi problema e felul că comunitatea, știți ce am făcut acum? Comunitatea maghiară depășește 20%. Scrie clar în lege, dacă depășește 20%, suntem obligați. Bun, indiferent de ce naționalitate. Ați văzut cumva să vină vreo hârtie din comună? Pentru că nu sunt de acord? Nu.
Românii din comună? Nu. Bun. Vreau să vă spun că, dacă tot am ajuns, că am zis că suntem obligați, am crezut că vreți să spuneți altceva. Nu. Deci noi ne-am agățat aici, vreau să vă spun, ne-am agățat de un, de un lucru minor, foarte și minor. Noi lucrăm la nomenclatorul stradal, trebuie să fie gata, vreau să vă spun, și ne-am agățat de treaba asta. Dacă ne-a dat avizul, de două ori deja ne-a dat avizul prefectura, și noi ne-am agățat de un lucru, nu ne-l-am putut asuma. Nu din adevăr. Așa putem să spunem și noi că dacă... Vreau să vă spun că din nou va trebui trimis avizul la prefectură. Și noi din cauza asta ne vom întârzia pentru că ne-am apucat de documentația cu Pugu. Deci ceea ce înseamnă nomenclator stradal, ba este unul cu altul, pentru că nomenclator stradal asta înseamnă. Deci, delimitarea, adică intabularea ulițelor, asta înseamnă nomenclator stradal, nu numai denumirea asta care ne convine sau nu ne convine. Și vreau să vă spun ceva, dacă e asta, deci orice cine după e, dacă vine o putere altă, puteți să o schimbați. Se poate face drumul vechi înapoi. Dar drumul vechi sună mai bine și Emil Rebreanu, de ceea ce s-a întâmplat acolo, adevărul, nu sună bine. Nu, am zis că nu sună. Eu nu am zis vreau. Sau spuneți că n-a fost niciodată. Cum să nu spune? Numai un pic. N-a fost denumire. Dar avem noi datoria ca să refacem acolo. A fost. Este Emil Rebreanu, la Rebreanu. Nu am zis în niciun moment că nu sună bine. Nu am zis în niciun moment că nu trebuie să numele Emil Rebreanu la vreo uliță. Nu am zis niciodată treaba asta. Cum nu? Mi-a zis mie că nu vreți. Nu mi-a zis mie. Numai o secundă. Stați așa. El mi-a zis că ulița mea să fie Emil Rebreanu. Nu așa zice aici, față de noi. Că el e de acord, dar nu acolo jos. Că ulița mea s-o băgăm. Nu, domnul, de acolo s-a întâmplat istoria, domnule. Dacă acolo s-a întâmplat istoria. Dar nu am zis să băgați în ulița dumneavoastră. Păi nu, domnule, dar de ce? Adică a mea de ce să fie Emil Rebreanu la mine, când acolo jos s-a întâmplat totul și aparat a fost adunat. Dar nu la dumneavoastră am zis să vă băgăm, domnule. Nu. Că așa a zis, faceți la dumneavoastră, ulița dumneavoastră faceți-o. Ați înțeles? Și acolo ați instigat. Vecinii mei ați instigat să nu fie strada Viorelelor. Este Viorele, există și pe Ungurește. Imoia Uță. Mai dăm cuvânt. Ați înțeles? Dați indus în eroare populația dumneavoastră. Uite, de exemplu, o secundă, domnul președinte, să mai spună treaba. Atunci când ne-am dat votul în Consiliul Local să ne înfrățim. Patru consilieri de la PNL. Gârfă Otto, care era consilier la PDL și acum este semnatar pe lista aia care ați înaintat-o la primărie. Gârfă Otto, n-a vrut să fie frate cu Tarchi. Eu am dat voi. S-a auzit aici? Are dovadă? Are dovadă? Să vă fie rușine, domnul vecin. Nu mi-e rușine. Să vă fie rușine. Nu mi-e rușine deloc. Te instigați. Supune-mă. Deci, referitor la strălățile astea, ce bine ar fi dacă tot... Toată discuția asta cu înverșunare, cum ar fi ca străzele, nu denumirea lor, străzele să arate altfel. Că umblăm un straf ca nevul mediu. Străzele ar trebui exact așa de să ne batem și să luăm pe conducere și pe cine. Domnule, făceți-mi străzele, făceți-mi malurile, pentru asta să ne batem, nu cum să cheamă. Poți să cheamă, nu, adevăr, deci toată lumea are dreptate, nu? Ei și istoria, ei și... Dar ar trebui înveșunarea asta că străzile se arate altfel și noi care circulăm pe acolo să ne bucurăm de străzile respective. Atât am avut de zis. O chestie punctată bine, mă bucur. Foarte bine, bravo. Noi vreau să ne luptăm pentru binele, bunăstarea noastră.
tuturor aici în comună. Tot circul acesta mi se pare. La un moment dat, să știți că am avut o chestie. Noi acum ne confruntăm, deci am ajuns ca să revin. Domnilor consilieri, noi acum, indiferent ce am făcut, ce n-am făcut, noi ne confruntăm cu avizul, deci la problema asta cu avizul Consiliului Județean. Și cred că îl supunem la vot. E a doua oară, noi îl supunem la vot. Îl trecem, nu-l trecem. Deja să nu uităm că trebuie să revenim, indiferent dacă îl trecem, îl trecem, atunci nu mai trebuie. Dacă nu se trece, noi trebuie să revenim. Și să știți că totuși vorbim despre Consiliul Județean. Care cred că... De prefectură. Ce scuze, de prefectură. Bun. Deci mai... supunem la vot, mai sunt comentarii cineva cum... Supunem la vot. Da, supunem la vot. Cine este pentru? Abține? Cine s-a abținut? Spuneți, vă rog frumos, doamna secretar, cu voce tare și cine a fost împotrivă, să știm. Abține, domnul Antal Atila și... Abține eu. Eu eram împotrivă și domnul Ieșan Gheorghe. Da, domnul Ieșan Gheorghe. Răspuns trebuie? Pentru dacă ce? Vreți. Da, nu, că tura trecută s-a întrebat de ce. Trebuie să explicăm ei. Scrie undeva lege sau nu scrie. Trecem la... Dacă vreți să explicați, eu îl judec în procesul verbal. Da. E împotrivă. Cât a fost pentru, doamne? Puteți să treceți, doamnă, am stat aici 8 ore, în birou ăsta. N-a fost vorba despre asta și a doua zi dimineața era schimbat. Despre ce n-a fost vorba, domnule Ișan? Despre Emile Breanu. Domnule Ișan, vă rog frumos. 8 ore am stat. Domnule Ișan, vă rog frumos. De jos am început. De acolo s-a început. Da. Domnule Ișan, vă rog frumos. Deci de la... Nu plecați de la... Vă rog frumos că vă acuz de minciună. Dar am fost aici. Dar nu i-ați fost singur și eu vă confirm că ăsta. Exact de la început a fost. Exact de la început a fost. Și am discutat exact ceea ce v-am spus aici. V-am spus propunerea, da, a venit. Să nu cumva să credeți că v-a fost pe dumneavoastră că ați propus. Da, eu am propus Coltean Viorel, era cu domnul Bârsan Malcon Andrei, a zis și domnul Loții Baci. Da, bineînțeles că așa e, trebuie să fim corecți, că uite și așa, așa. A fost propunere. Nu v-am acuzat că dumneavoastră ați fi propus. Stați liniștiți. Eu am zis că trebuie să revenim în fața tuturor consilierilor. Așa am zis atunci, în prima dată. Că ideea a fost în felul următor. Și a doua zi... Am revenit în fața la toți consilierii. Da, da. Deci s-a propus ce s-a propus și trebuie să sperăm. Putem vorbi foarte liniștiți că asta se poate rezolva între timp, dar să fim toți. Nu cred că se poate rezolva între timp, dacă... Nu sunt jurist, dar cel puțin exprimarea asta mie, nu știu, cât știu eu românește, nu mi se pare corect aici, n-am înțeles. Dacă dumneavoastră nu înțelegeți la ce altceva exprimare, v-am spus clar, eu înțeleg foarte. Aici în avizul ăsta și nu știu ce, eu cred că cineva depășește legea, adică nu știu care situație. Adică depășește legea instituția prefectului. Nu știu, ceva nu e în regulă. Noi suntem consilieri local aici, noi ar trebui să stabilim totul, dacă ceva nu e în regulă, să ne dea. Avizul îl dau ei. Următorul proiect. Eu am o propunere. Să amânăm pentru ședința următoare. Pe la care? Nu mai am. Deja este făcut. Deja se va amâna, că... S-a votat. De șapte. Nu știu, câte voturi sunt? Șapte voturi pentru. Păi și noi cu șapte. E majoritatea. Dar cum aveți șapte pentru? Ah, aveți șapte? Da. Sau șase? Șapte. Șapte. Da. Aveți șapte.
Cât e majoritatea, doamna, acum? Acum cât e majoritatea? Când să știm legea. Da? Da. Că vreau să aud și eu. O să cerem da. Să ne dea. Nu, nu e o problemă dacă e 7 majoritatea. Nu e o problemă. Nu mă leg eu de treaba asta sau 8. Dar dacă e 7, atunci majoritatea să fie 7 și în continuare. Nu numai la unele două și fost. Da. Nu. Dacă am avut o hotărâre de 7 și-o trecut. Nu, în tura asta nu s-a întâmplat nimic, dar în mandatul anterior erau probleme că odată 7 era majoritate și odată 8 era majoritate, depinde ce vreme de hotărâre era, știi? Atunci erau mai mult 15. Nu, eram 15. Oricum o să țin cont, domnul consilier. Deci eu, dumneavoastră față de mine, sunt în acord. Gata, domnule. Eu am ridicat pentru că alte acte dumneavoastră v-ați împotrivit. Țineți cont. Eu, bine... Cu cine? Ce am împotrivit? Deci ați fost împotrivit la proiectul ăsta de hotărâre, de mine de Breanu. Deci ați fost împotrivit. Da, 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 da. Eu pentru Tarchii vreau să spun că eu am ridicat mâna să fim frați. Da. Și deci sunt, eu voi ține cont nu, pe viitor, fost, voi fi împotrivă la alte, domnul, la alte domnul, proiecte deci de hotărâre. Deci noi nu putem să mergem deci, cu, să mergem ca frați. Trebuie să ne împotrivim. Următorul proiect de hotărâre. Eu vreau să pentru aprobarea bugetului privind veniturile și cheltuielile regiei publice locale OSE Ghimeș-Făget era pe anul 2019. Aici, dacă aveți discuții, s-a discutat în ședințele de comisie. Bătură cu... Ce proiect este? Bugetul Ocorului. Este bugetul Ocorului. Dacă sunt discuții... Aș vrea eu să întreb ceva. Deci, în fiecare an, când s-a discutat bugetul ăsta, mereu am solicitat devizele. Și să le analizăm și noi, să fie întocmite corespunzător, nu doar pe total. Să vedem și cum cheltuie ocolul ăsta banii, dar în realitate. Și că am zis de acum 2 ani, domnilor, lucrați cu banii, faceți profit, e vorba de cheltuieli, să vedem cum să cheltuie banii respectiv, să participăm și noi la recepțiile lucrărilor, să... Domnule, nu s-a întâmplat nimic din ce am cerut eu, sau noi, sau cine a cerut. Atâta vreau să spun. Auziți, banii ăștia să cheltuie, nu știu cum, să vedem. Avem aici niște... Restul colegilor, cum consideră. Eu am cerut să particip la recepții de lucrări, să vedem cine le semnează devizele întocmite corespunzător, semnate de Consiliul de Administrație. Eu n-am văzut așa ceva. Posibil să fie. Nu să așteptați. Atâta am avut, puteți să supuneți la urmă. Trebuie să vedeți că bugetul e pe anul 2019, care se aprobă conform legii în luna martie și suntem în luna octombrie. Trebuie să avem mare grijă că funcționează ilegal. Și sunt niște bani care ar trebui să vineze primăriei și dacă nu e votat bugetul local, primăria nu poate să primească bani. Adică nu putem folosi niște bani care ne cuvin. Nu e așa, doamna secretară? Da. Cât de cât comisia nu a verificat, cât de cât s-a scos și am rugat să scoată dronul și așa mai departe, cu ce ne-am fost de acord, s-a fost scos. Da, s-a scos camerele de luat vedete. Camerele de luat. Ce am discutat au fost scoase. Eu zic că suntem totuși în octombrie, imediat trecem în 2020 și n-avem aprobat bugetul. Cum vreți dumneavoastră, dar eu zic că au scos ce au trebuit, ne-am uitat la devize, cine mai vrea trebuie să se ducă și să se uite. Atât am. Mai sunt luat de punem la vot atunci. Deci, cine este pentru? Să vină trebuie să-l așteptăm. Să vină viceprimarul. Da, tot ce trebuie să votăm. Tot să
facem la autor. Dar ce putem merge la autor să discutăm și până când vine domnul vicepreședinte. Dar următorul este tot legat de autor, de partizilor. Domnul președinte, de unde au plecat? Dacă să ne puneți o cafea? Dar dacă nu sunteți președintele... N-am observat din acest. Chiar am observat. Chiar lângă dumneavoastră. Ce spune? Da, o pauză de 5 minute. Da. Ce anume? Și atunci adică 7 consilieri, dacă suntem, ajunge să discutăm și repede. Cât am stat aici până așa, am revenit rectificarea de buget și avem 33.000 lei. Nu atât? Atât. Și acum, dacă toți suntem aici, să facem... Să nu mai fac și refac bugetul și prin la 74 a salubritatei, suma de 33.000 și... Păi atunci o să prezentați dumneavoastră alte liste, nu? Nu, dar lista rămâne. Anexa bugetului să prindă acolo, ca să, dacă tot a trecut, să intre și ăsta. Să nu vă mai chem la o extra. Bani o să primiți acum, în câteva zile. Dar dacă avem hotărârea de Consiliu, o primim. Că dacă nu-i prinsă, nu putem să-i primim. Și dar trebuie să primim atunci, nu o să fie extraordinar. Asta e părerea mea. Dacă sunteți de acord. Da, sunt de acord. Mă duc și atunci numai bugetul. Lista rămâne bătut în cui nu se modifică cu nimic și numai în buget mai prin 33.000 de da. La venituri da. Și la cheltuială. Deci sunteți de acord, domnule consilier? Da, de la pentru ce? O rectificare de buget care a venit acum. Și a prins la salubritate. Suma, ca să știți, la 74 și o aduc bugetul prefăcut. A, bugetul ăsta ne-a făcut. Ca să nu veniți încă o dată la o altă ședință extraordinară. Dacă suntem de acord pentru treaba. Pentru suplimentare, oricând. Da. Bun, mă duc și refac. De cine, Pedro? Mulțumesc frumos. Punctul 8 s-a discutat, trebuie pus la vreo. Deci, supunem la 8. Bugetul aer. Da, bugetul Colmei. Supunem la vot, nu? Cine este pentru? Abțineri? Câte? 8, 5 la 5. 5 la 5. 5-5. Să așteptăm și pe... Continuați cu următorul. Continuăm cu cele bine. Am început ședința, dar nu... Da. Trebuie să vină toți, adică... Să vină tot plenul, domnule. Hai, domnule, să facem o treabă ca lume. Să fie tot plenul aici, inclusiv pădurari care n-au dreptul să voteze. Deci eu vreau să-l văd și pe pădurarul Oltean Carol Victor, că vine aici. Yeah. Înțelegi? Deci el dacă ne ignoră în stilul ăsta, el crede că numai lemnul e principal în comuna asta, deci numai ăla e important să-și facă. Nu-i vina, nu-i vina așa noastră, că nu-i păi spus, da, e, din Consiliu. Da, dar eu te-am înțeles, dar el nu trebuie să vină la ședințe, dacă e într-un partid. M-ai înțeles? El dacă e face parte dintr-un partid, să vină la ședință. Poate exclui, poate scot. Păi da, eu, deci eu n-o să scot castanele din foc cu mâna, deci el vrea cu mâna mea să scoată castanele din foc. Nu se poate așa ceva. Înțelegeți? Eu sunt abținut. Deci eu nu scot castane din foc pentru nimeni. Deci la următorul proiect de hotărâre. Privind completarea listelor partizilor și aprobarea destinației, modul de valorificare și a prețului de valorificare a masei lemnoase care va fi recoltată începând cu data de 1.10.2019 de către Regia Publică Locală OSG Meșcoget era. Asta a fost de aici, avem 25 de partizi, din care la nevoi locale avem 7 partizi pentru nevoi locale, restul sunt produse accidentale, da. Și două legei proprii, produse principale. Neapărat accidentalele, unul trebuie aprobate. Că deja ai deteriorat lemnul și dacă mai stă acolo, cineva trebuie să răspundă de treaba asta.
Aici, la punctul ăsta, dacă se poate să am și eu o mențiune și am și eu o întrebare, chiar trebuie aprobată, dar am eu o problemă cu oameni. Spuneți-mi sau cine este în calitatea să răspundă în fața Consiliului sau în fața oamenilor, unde putem să trimitem oamenii după lemn de foc? În ce stadiu, unde să meargă, să cumpere, nu gratis, vreau oamenii să cumpără lemn de foc. Domnul unde să trimitem? Au propus să meargă să facă o cerere, da, să, sau, să se scrie. Și o să fie anunțați cu oamenii că în data de cutare puteți să veniți la lemn de foc în punctul cutare, fiecare de o să avem un răspuns așa din partea conducerii ocolului. Da, supărtii s-au autorizat, mai trebuie, pe 15 octombrie, s-a făcut treaba asta. Păi știu, acum, pe 15 octombrie, asta, deja e nevoie de lemn de foc. Da, cum ar trebui făcut. Eu am ridicat problema că vin oamenii, întreabă unde poate să cumpere două căruțe de lemn de foc. Unde poate? Să dăm un răspuns cât de cât clar pentru oamenii să înțeleagă. Să meargă la Ocol sau la primărie sau la primărie sau la cine? Domnilor consilieri. Practicile sunt aprobate până acum. Dacă îmi permiteți mie. Dacă îmi permiteți mie. Deci de fiecare dată până acum. Și acum? Deci luna trecută, dar a fost trecut, a trecut? Nu a trecut. Stați un pic să clarificăm. Nu vă referiți la produse accidentale, diferențiați produsele principale și produsele accidentale. Nimeni n-a fost contra niciodată că produsele accidentale să se exploateze. E vorba de proiectul cum a fost făcut, amestecat. Deci produsele principale ar trebui doar atunci să se valorifice când nu mai există în pădure arbori uscați, rupți de vânt, produse accidentale, corect, care nu sunt nici măcar inventariați. Dar după aia să discutăm. Deci după aia să discutăm rase, de produse principale. Pentru partițele rase și cealante. Deci la asta ne referim. La asta ne referim, nu. Nu, deci nu ne-am explicat. Cantonul de la Rechitiș, în canton număr 4, nu mai avem dobolături, nu mai avem nimic. Ce mai dăm la oameni acolo? Avem o mărcătură acum, dacă nu s-a făcut oameni. Nu mai trecem 5 de partizi, 2 sunt principale. Restul sunt accidentale și o partidă secundare. Așa că nu e ceva. E unul cu 217 metri cub și 1,452. Restul ăla exploatează o cur, cum ar veni. Restul a fost și luna trecută. Accidentale. Iar cea nu a trecut luna trecută. Exact, dar era combinat. Exact cum spune doamna. Și aici, dacă tot suntem la punctul ăsta, a primit doamna Dana un răspuns. Consiliul local, cu ce lemn de foc a fost livrat către școli și către instituțiile locale. Văd aici că Liceul Tehnologic a primit 83,81 m. Școala Domnului Gaia a primit 60,86 m. Primăria a primit 136 m3. Parohia Catolică 16,55 m. Parohia Ortodoxă 8,02 m. Ocolul 9,21 m. Suntem, cum zicea și domnul colegu, suntem în octombrie. Imediat, peste 2-3 săptămâni, ninge. Aici cantitățile nu așa am stabilit noi. Ar trebui să livreze urgent. Fiecare instituție a depus o cerere. Și parohiile, și școlile, absolut toată lumea. Nici pe jumate nu este realizat treaba asta. Ar trebui să urgentăm în spate Ocolul să facă ceva. Ar trebui să aprobăm și lista partizilor, da, ca să meargă treaba înainte, cu părerea mea personală. În rest, ca aici, de exemplu, dacă zice cineva că Liceul Tehnologic câte școli are cu 83 de metri cub, poate să-și rezolvă peste tot iarna, exemplu, nu cred. Sau Domnul Gata, sau parohia catolică, sau parohia ortodoxă, câte parohii, câte biserici avem, fiecare, cât are. Cu 8 metri cub de lemn de foc nu se poate realiza treaba asta. Nu se poate. Să ne ținem de cuvânt, să mergem, să facem, dacă se poate. Să transmiteți în spate la Ocol, să grăbească, să facă, să acceseze, să meargă mai repede. Mulțumesc frumos! A fost domnul șef de Ocol, am discutat, așa mi-a promis că rezolv.
Am înțeles, nu eram de față, mă scuzați. Bine, mulțumesc. Cu tot respectul, domnul șef de ocol, din 3 ani cel puțin din când sunt eu aici, tot promite. Dar măcar promite, domnule. Eu pe promisiune ar fi timpul să se țină și de cuvânt. Deci, cu tot respectul pentru domnul. Vor ajunge în situația când nu vor mai avea bani, neavând buget. Doamna secretară, de acord cu dumneavoastră, a fost atâtea propuneri din partea domnilor consilieri, au fost, nu știu ce produse accidentale sunt în ocolul ăsta, toată vara asta, numai lemn verde circulă, doamnă. Și noi cunoaștem produsele accidentale, și noi cunoaștem dobărâturile, știu că există lemn verde, știu, dar non-stop numai lemn verde și ne plângem că... Deci, dacă dumnealor, nu știu cum să gospodăresc. De atâtea ori trebuia, au fost propuneri și la ședința trecută, ce s-a schimbat până acum? Au fost propuneri, erau niște inspecții de fond. Domnilor, haideți să ne mobilizăm din partea Consiliului, să vedem și noi ce se întâmplă pe acolo. Pentru că vedem lemn verde, din accidentale doar lemn verde, zi și noapte. Să vedem care e situația acolo. Dumnezeu, aspeți. Atât am avut de zis. Domnule consilier, permiteți să... Da? Sigur că... Ok, haide. Acum revenim la proiectul. Nu, lista partizilor a trecut. Da, eu sunt pentru, că sunt pentru și discuții. Haideți să supunem la vot lista partizilor. Lista partizilor. Supunem la vot. Cine e pentru? 6. 6. Abține? Împotrivă? Nu există. Și eu am treabă. Uite, mi-a venit Bornul, am treabă acasă, eu personal. Și am venit la ședință. Nu așa merge că apărăm în moment. Am venit la ședință aici. Nu, o aducem la suplimentare. E târziu acum chiar la spartul târgului. Știi, trebuia de la început. Nu e târziu, că dânsul are... Știe dânsul că ne-a dezi cunoașterea. Și... Nu a trecut, nu proiectul de hotărâre. Nu. Sunt 6 voturi pentru și 6 abțineri. Eu zic că din totalul de 12. Nu primesc lemn de foc, trebuie să dată aplicație, explicație de ce nu s-a... De ce nu s-a... Aici e toată treaba. Degeaba zicem noi să-i dăm lemn de foc populației, dar nu a avut un partid. N-a venit la ședință. Asta e motivul meu de abținere. Nu, dar el nu poate să vorbim. Da, aici nu aveți dumneavoastră. El trebuie să fie aici. Motiv personal. Noi grupul nostru trebuie să fie aici. Vă rog frumos, nu votați pentru personal, votați pentru cetățeni. El a înțeles, doamnă. Bună gospodărire a comunei, doamnă secretară. Și bună gospodărire a comunei și gospodărirea durabilă a pădurilor ne interesează și pe noi. E deci, bine, dacă greșește cineva, nu e vinovat toată comuna. Sigur că nu e vinovat. Dacă e vinovat cineva, trebuie să luăm în altă parte, dar partizile ar fi trebuit aprobate, pentru că altfel nu poate să dea lemn. Degeaba se duce cetățeanul X la ocol că vrea 5 metri cub, el zice, domnule, Consiliul Local nu mi-a aprobat, nu pot să vă dau niciun metru. Aici e toată treaba. Adică asta, eu cred că sunt ambiți, sunt nereguli, cred și știu. Da, aici nu e vorba. Acum e vorba dacă
dacă cineva greșește un om, 2, 3, nu trebuie să supere toată comuna din cauza acestui. Dacă considerăm că greșește cineva. Haideți că să nu mai avem discuții inutile, eu revin asupra votului. Acum, conform legii, per legea nu permite revenirea votului. Revin din abținere și pun... Sunt pentru. Că a apărut în ultimul moment colegul care aparține de grupul nostru deci liberal, a fost sau... Trebuie să declarați că ați greșit. Nu, dar eu sunt pățit. Deci totdeauna acest coleg, când lipsea de la ședințe, nu știu din ce cauză lipsea. Înțelegeți? Și eu trebuie să umblu să dau cu subsemnatul pentru unele treburi și el nu, pentru că a lipsit. M-ați înțeles ce vă zic? Asta chemați și pe el. Nu, dar să fie și el pe aici pe la ședință, că nu prea îl văd. Așa că noi suntem consilieri și ăsta, vii aici, domnul consilier, și te implici în dumneata, da? Deci, doamna secretară. Deci revin asupra, ăsta a fost singurul motiv pentru care eu nu am... Revin asupra votului și spun, sunt de acord cu lista partidilor. Dar nici așa trebuie, nu? Dar nu sunt. Adică domnul Dan a greșit, acum revine asupra votului, dar nici așa nu trece. Sunt 7 voturi pentru. Trece prin 7. Da. Domnul Gârbea, da. Sunteți ăla care puteți vota. Și v-am spus că e o problemă care e și pentru oameni. A trecut. Dar auziți, să revină și el atunci la nomenclator acolo. Și el la nomenclator la străzi. Dacă se revine... La nomenclator, la străzi. El are dreptul. Dacă o veni și l-am acceptat în ședință, are dreptul să... să analizeze. Nu există jumătate de ședință sau o treabă. Deci la punctele... Deci nomenclatorul, ca să poată să treacă să... N-am văzut la muzică. Imediat se termină mandatul de 4 ani de zile. Cu aceeași problemă la fiecare ședință. De ce nu votărâm odată? Ori eu, ori tu. Să fim cu picioarele pe pământ. Să spunem atunci cum votăm, să ne exprimăm. Deci, practic, punem piedici. Da. Voit. Sau nevoit. Dar ar trebui foarte bine să ne gândim. Că se repetă. Și la fiecare ședință aceeași poveste. Că dacă se lua decizie de la început, nu ajungeam în această situație. Sau dacă ne întâlneam toți la ședință de comisie, erau și ei de la acord, să doreți explică, doreți, dumneata ești vinovat pentru treaba asta, dar noi lista partidului aprobăm pentru că are nevoie populația de asta. Să tragem alte consecințe pentru care e vinovat. Nu ca să nu aprobăm pentru cineva. Aici nu mergem pe cineva, aici... E vorba de comună. De câte îmi dau seama, am văzut că în ultima ședință de comisie au venit și domnul de la Ocol și s-au făcut niște pași. Mici sau mari, nu contează. Dar importanți. Importanți. Deci s-au lămurit niște lucruri. Da. Asta înseamnă că fiecare, și ca și consilier, ca și comisii, deci să vină să-și facă treaba, că pe urmă să poată să zică dacă are ceva, dacă nu a putut rezolva problema aia în comisie, să vină în ședință și să-și exprime, să zicem eu, abținerea sau împotrivirea. Dacă n-a putut să rezolve problema în comisie. Pentru că comisiile de aia se fac ca să analizăm asupra lucrurilor, să aibă timp să-și revină fiecare care cu proiectul de hotărâre. Să aibă timp să revină asupra lui, dacă e nevoie până la intrarea în ședință și comisia să-și dea avizul. Pentru că la un moment dat sunt lucruri când comisia își dă avizul și în ședință se abține. Și exact cum a spus doamna consilier, câteodată poate voit sau involuntar sau involuntar, suntem împotrivă și nu ne dăm seama ce provocăm în urma împotrivirilor sau abținerilor. Mulțumesc! Trecem la următorul proiect. Privind darea în folosință gratuită a unui spațiu, privind darea din cadrul clădirii primăriei vechi. Propune, se aprobă darea în folosință gratuită pe termen limitat a unei suprafețe de... O să măsurăm, dar este în jur de 50 de metri pătrați.
din cadrul clădirii Primăria Veche, da, dacă identificată. Dacă îmi permiteți, acolo sunt două apartamente, unul dintre ele temporar îl folosește domnul doctor și unul până acum, deci n-am avut solicitare, să știți că deci nu s-a făcut cumva vreo, să zicem, am avut vreo solicitare și l-am respins-o. A venit acum din partea agentului de poliție și am vorbit și cu domnul doctor și a zis că ar fi un ajutor și pentru dânsul, datorită faptului că intră în perioada de iarnă, încălzirea a fi permanentă, pentru că avea probleme cu sculele de acolo care erau unele zile mai răcoroase și se răceau. Și până își revenea înapoi la temperatura normală, era greu de lucru. Deci, spunem la bun, nu? Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumim! Discutăm acum execuția bugetară de la OCOL, care este tot suplimentar pe ordinea de zi. Da. Începeți de la domnul președinte, începeți de la capăt. Cine vrea să ia cuvântul? Cine vrea să da? Nu, ce să comentez. A fost citit de mai multe ori, a trecut prin comisii de mai multe ori. Analizat. Iar nu avem ce să discutăm. Am discutat de vreo 5 luni. Modificările care au fost cerute le-au făcut. La execuția ca să ne poată da și atât, am înțeles că e vorba de un salariu astronomic, 120 de milioane, 120 ceva de milioane la șeful de OCOL. Nu știu. E adevărat așa ceva? Depinde că care e, brut sau net. E, nu știu. Am auzit 120 de milioane la șef de OCOL. Pe așa să aducem din Austria, domnule. Să aducem un... din ăsta... care are, într-adevăr, se știe, să administreze o pădure în... Era austriecii, văd că au păduri ca lume. Aici numai le strecă pe aici nu tare. Le tare. Dar... Tot austriecii. 120 de milioane e o sumă, într-adevăr. Nu e 120 de milioane, că vă pronunțați corect la lei? E 12.000 de lei. Pentru că 100 de milioane să fie... E atâta, e normal. Din 12.000 de lei rămâne în mână, cred că cu 6.600. Așa este? Da. 47 sau 48,3%. Haideți să fim un pic... 48,3%. Haideți să fie realiști un pic. Da. Este mult? 6.000 de lei. Nu știu, eu aud că sunt prejudicii. Deci omul ăsta de mai multe ori în ședință a atras atenția că nu știu ce, e vorba de vreo 17 miliarde de lei, bani care într-un singur canton s-ar fi constatat, hoțiri. Domnul consilier, uite aici are domnul consilier. Deci asta e hoție, dar e o lipsă, domnul. Păi eu înțeleg 12.000 de lei salar. Și până eu zic că problemele care trenează în ocolul ăsta silnic, cam din cauza asta poate să treneze, în primul rând, din cauza că sunt niște, pe undeva, pe aici, pe acolo, sunt niște adevăruri. Trebuie să vedem ce se întâmplă, într-adevăr, Consiliul Local trebuie să se sesizeze, să vedem care-i treaba cu un astfel de, prejudiciu. Pe chiar să tăcem din gură și să nu mai ne facem că ăsta, eu nu vreau să merg să dau cu subsemnatul iarăși, că bă, că eu am trecut cu vedere. Vreau să vedem ce... Propuneți, să știți, domnul Ordeanu, că a fost făcut și eu cu raport de activitatea omului, a fost citit în ședință și... Raport. Nu, stați, evaluare a fost făcută. Și mare parte a consilierilor nu au semnat, nu au fost de acord cu el. Și atunci ce mai vorbim? Au fost de acord cu 3 consilieri sau 4 din... Da, dar atunci eu să-i aprob execuție bugetară pentru ce? Că el are 17 miliarde pe agumă? Și atunci nu m-am nevoie de OCOL. Nu-i corect? Eu nu pot să-i aprob o execuție bugetară unde aud că sunt 17 miliarde prejudiciu. Și asta e o problemă. M-ați înțeles? Altă problemă, știți care e? Apoi OCOL-ul
administrează pădurea pe 300 de lei hectar pe an. Și m-am uitat la alte ocoane care o să urmează să aduc în coace, cel mult 105 lei pe hectar. Și la stat, și la ocol composesorat, și la ocol de primărie. Noi am făcut un record mondial cu 300 de lei hectarul era. Cel mai mult e 105-110 lei la vreo 6 ocoale m-am uitat și o să aduc hârtie. Dacă așa merge și așa ne gospodărim, adică noi avem ocol și comunei nu rămâne nimic. Până la urmă o să ajungem acolo că fiecare om mai aduce bani ca să funcționeze ocolul. Nu ține așa ceva. Mai bine atunci trebuie să ne punem jos, să vedem și mai bine atunci facem administrare cu un alt ocol. Știm că plătim atâta decât să 2, 3, 4 miliarde le aruncăm pe foc. Da, da, domnul consilier. Deci e vorba de 17 miliarde constatate. Ăla e altă fază. Ăla se constate. Aveți dreptate aici, dar ăla deja, după știința noastră, este deja băgat în instanță. Lăsăm instanța să decide. Nu mai lăsăm instanța. Domnilor, dar cine a permis treaba asta? Da, aveți foarte mare dreptate. Cine și asumă răspundere? Domnilor consilieri, am o propunere. Consiliul local. Că vă arăt eu ce înseamnă să mergem în instanță. Vă rog frumos, ascultați-mă un pic. Să facem o întâlnire, tot Consiliul local, și toți consilierii, noi, să discutăm exact problema asta și pe urmă să propunem împreună întâlnirea cu Consiliul de Administrație a Ocolului, cu Ocolul, dar noi prima dată să stăm la masă să discutăm problema Ocolului. Că vreau să vă spun, a fost o tentativă de întâlnire. Am făcut o invitație la un moment dat, nu s-au prezentat toți consilieri. Vreau să vă spun, deci vă rog mult, dacă o să vă trimit o invitație, și să răspundeți fiecare acele invitații. Domnul viceprimar, noi venim la ședință de comisii, venim la ședință de consiliu. Noi avem și alte ședințe, și alte lucruri. Dacă tot timpul venim la întâlniri, lucrurile noastre nu mai putem face. Mă rog, eu cred că dumneavoastră lucrați aici și sunteți aici mereu. Eu mai am încă într-o săptămână, încă două ședințe, am făcut teren, am birou și ce ziceți? Eu nu pot să vin aici când fiecare. Domnule, când suntem la ședință de comisie, putem discuta. Ce să mai venim altă dată? Domnul Anta, de ce nu vreți să... Dar de ce nu putem să evita? De ce vreți să evitați? De ce nu putem discuta când avem ședință de consiliu? Și ăla e o ședință. De ce nu putem discuta? Păi uite, atunci discutăm astăzi. Asta e ședință de consiliu, dar putem să revenim când venim la ședință. Dar de ce nu de comisie? Dar de ce să nu fim toți acolo? Pentru că la ședințe comisie ori vine comisia ONU care de obicei își face treaba și restul comisiilor o parte nu vin. La ședința trecută am discutat împreună, domnilor, încet inspecțiile de toamnă. Așa. Împreună, dumneavoastră ați zis, facem adresă, vă trimitem și facem echipă și mergem. Eu n-am primit, ați trimis cumva... Ascultați-mă un pic, e o adresă pe care a fost pe masă. Bă, dacă puteți să revenim, fiecare are responsabilitatea să se treacă pe lista aia. Nu propun eu sau Y. Dar de ce nu vreți să vă asumați? Interesat și chiar v-am zis ce era domnul Vioret, domnul Gârbea, toți eram la masă. Domnul Bârsan, eu sunt trecut în toate listele. Dumneavoastră v-ați trecut prevolistă. Deci nu puteți să vorbiți în numele decât al dumneavoastră la referitor la treaba asta. Nici eu și nimeni nu-și permite să vorbească în numele altuia. De-aia zic să ne asumăm și să ne trecem pe listă. Dumneavoastră, cum v-ați asumat, domnul vice, de atâția ani pagubele care se întâmplă anual în fondul forestier al comunei? Pagubele care au fost descoperite, v-am spus, instanța le asta nu eu. Pentru asta aveți impresia că dacă mog acolo și s-au descoperit... Dar domnilor, asta a primăriei și Consiliul de Administrație chiar nu are nicio răspundere? Dar pe care noi, Consiliul Local, coordonăm Consiliul de Administrație? Sau poate noi coordonăm? Sau îl votăm? Deci, frumos,
e lista aici. Treceți-vă fiecare pe lista. Am zis-o încă și din ședința trecută. Și este înregistrată. La persoană, la conducerea primăriei, ce măsuri ați luat concret de atâția ani pentru recuperarea pastrelor sau pentru stoparea lor? Pădurile s-au dat în instanță, s-au făcut... Asta e singura măsură care ați luat dumneavoastră. Prădurare, din câte știu. Așa e? Deci plătește, de exemplu, fiecare dacă are pagubă, plătește și se trage din stavă. Asta e singura măsură. Dar sunt altele care le vreți, eu nu sunt instanță să decid. Dar sunteți reprezentat apropiat. Dar nu sunt instanță, deci fiecare are dreptul și la apărare, chiar dacă e vinovat. Știu, și atunci mergem din instanță în instanță, dar până când... Dom'le, dar dreptul omului pot să-i încalc eu? Sigur. Sau dumneavoastră? Păi ce se aude acolo în notarea de constatare? 17 miliarde, nu? Și cam veniturile totale ale ocolului pe anul financiar ar fi de 30 de miliarde. Deci, într-un singur canton sunt ciuate de mai mult de jumătate din toate veniturile care sunt pe un an întreg. Păi aici e un semn mare de întrebare, așa este, domnul consilier. Mare, mare de tot. Un singur canton care are un astfel de prejudiciu depășește 50%, 60-70% din veniturile totale pe ocolul silvic. Pe aici trebuie să stăm să ne gândim până unde mai mergem noi înainte. Eu stau și mă uit și votez și mă abțin și fac jocuri și așa mai departe, dar la treaba asta trebuie puțin să stăm mai mult, să cugetăm un pic. Uitați primul pas, hârtie. Trebuie să cugetăm un pic. Mai dăm gir sau nu dăm gir la treaba asta? Și eu... Deci vă rog frumos, dați-le la toți consilieri și fiecare să treacă. Asta ce e? Partizm? Inspecție. Păi dacă nu mergi pe teren, atunci de unde? Da, de exemplu, unde inspecții s-au terminat. Exact. Dar ce se iau? Păi se iau la bord. Lista asta era acum. Era așa cum v-ați cerit. Acolo a fost tema. Aici a fost ședință. Dar dumneavoastră, ca președinte de ședință, trebuia să o prelucrați. Și să discute despre ce vorbim. Aici sunt o grămadă de liste. Era de ședință de ședință. Deci lista asta a fost liberă și în cursul săptămânii. La doamna secretar. Bine, domnul Vice, aveți de sap. Dar domnul Vârsan, de ce nu vreți să vă treceți pe o listă, de exemplu? Sau listă de consilierilor, domnule? Acum, după ce ești gata... Nu sunt gata, nu sunt gata. Bun, dânsul are, uite, de exemplu. Și dacă e, să reiau. Putem avea noi, la un moment dat, dorința de a să relua. Dar din punct de vedere, juridic, ce calitate avem noi în a confirma o constatare? Pentru că noi nu avem studii silvice, nu avem nimic. Deci noi numai participăm. Dom'le, un act oficial care a venit din partea unei instituții silvice este acolo. 17 miliarde. Eu mă duc ca și consilier. Pe mine instanța așa spune, domnule consilier, că nu aveți calitate. Deci nu sunteți... Nu aveți studii în domeniu. Dar poți să iei măsuri? Ce pot să spun acum în cadrul consiliului local, spun ce văd. Îți spune instanța că poți lua măsuri, tu ca consilier, măsuri de sancțiune asupra cuiva? Nu, dar eu pot să aprob un buget sau pot să nu aprob. Corect. Eu pot să aprob sau să nu aprob, dar eu când văd 17 miliarde, eu nu pot să ridic mâna că aici trebuie niște explicații foarte clare. Nu e primăria ca să dea bani la... Gal și la rest. Foarte clar explicații trebuie. Dar nu mai e cineva de luat. Să punem, domnul președinte. Să punem la vot. Mai e doar cineva care să... Nu. Să punem la vot, nu? Da. Cine este pentru? Abțineri? 6-6, foarte bine. Nu am nevoie să ne se dea banii de la ocol. Fără buget nu putem să ne se dea. Continuă, analiza bugetul. Mai sunt vrei? Nu mai era cu cine? Dacă nu, mai sunt proiecte pe ordinea de zi. De ce nu mai era? Nu s-a
Apoi, dar păi noi ce am cerut? Dar ce este? Și el se abține la treaba asta. Da, trebuie să se abțină. Dar el nu poate să voteze. Nu putem să votăm. De ce blochezi? Și este personal. Nu putem să votăm. Proiect... Când trebuia să vină, trebuia să vină. Proiect de hotărâre pentru acordarea unui volum de 20 de metri cub lemn de foc către centrul de permanență Lunca de Sus. Deci am avut și ședința trecută. Eu am inițiat-o, proiectul ăsta de hotărâre, a fost vorba de în ședința trecută da. Și cu doamna secretară care m-a ajutat foarte mult să facem proiectul respectiv. Sunt cererile, sunt toate actele în regulă. Deci să punem la vot. Cine este pentru? Toată lumea? Toată lumea. Domnule, pentru un lucru bun, toată lumea votează, că e pentru comunitatea noastră. Eu de dăle. Deci votează și asta e problema. Vreau să vă spun că de aici înainte și până acum, deci am zis da și am fost de acord, pentru că am zis că urmăresc în continuare să se ducă la îndeplinire. Deci, că problema va fi că nu știu de unde luăm lemn. Da, de diverse, ce la diverse? Cine se înscrie la cuvânt? Frumos, domnul la diverse asta vreau să punctez. Ar fi bine ca tot grupul și toți consilierii din toate grupurile, nu niciun fel de asta, să se prezinte. E un interes a comunității să vină toți. Să nu lipsească de la o ședință de consiliu local niciun consilier. Deci să fie cam toți aici care... Nu că ar fi bine, asta este o obligație. Este obligație, este pe listă, este consilier, a vrut să fie pe listă. Și cine fie acolo, să aibă motivație. Fie acolo, domnul consilier, și prezintă-te. Nu mai serioasă, 100%. Dacă asta e ideea. Doamne ferește, că au fost cutiri, sunt unele care nu se poate. Da. Altceva, mă? Ce s-a făcut cu măsurătorile terenurilor și a izlaferilor? Imediat trebuie iar date la oameni sau ce se întâmplă cu ele? Nu s-a făcut, nu s-a măsurate, nu ce se întâmplă cu ele? S-a zis de 2 ani de zile, tot spunem la... Deci la diverse, ce măsuri s-a luat? La care vine, nu mai pot oamenii să ia izlaf pentru că... Nu-i făcut niciun. Deci s-a încheiat un contract pentru măsurătoarea izolaturilor, a pășunilor, pentru intabolare. Dar pe urmă, pasul 2, să fie făcut amenajament. Deci suntem la măsură, suntem cu pășunile, cu amenajamentul și cu intabolările, cu pugul, deci la nivel de măsurător. Mă repet iară, cu nomenclatorul, cu spațiile verzi, care ești obligat să le identifici unele spații, vezi să ai, la un moment dat, măsurătoarea spațiilor verzi din raza comunei și facem pași. Dar când expiră contractele? Anul viitor, deci nu poți să discute de următoare. Ca să știm să demarăm procedura înainte de expirarea... Mai trebuie să... De până la apă. Depunem la apă. Mai, la sfârșitul lui mai este... În decembrie ar trebui demarată procedura. Da, dar până atunci ar trebui măsurat, doamna secretară. Trebuie luat un punct de vedere care întotdeauna ne-l-a dat, APIA. Deci e un punct de vedere care îl dă la începutul anului. Indiferent că au fost contractele în curs, e un punct de vedere care vine de la ei, da, cum continuăm, chiar dacă erau contractele în curs, de... Anul e mai complicat, trebuie și cu contractele. Da. Acum va depinde, să știți foarte mult, și de guvern, și de măsurile care le vor lua, deci va depinde mai mult pe tema asta. Aici, la diverse, aș avea câteva puncte de dedicat și câteva răspunsuri de primit de la conducerea primăriei. Îmi pare foarte rău că primarul comunei nu participă la ședință și trebuie să ne adresăm întotdeauna viceprimarului, dar și el este un conducător care ar trebui să fie aici și poate ar putea să dea câteva răspunsuri pentru noi ca Consiliu, da? Adresez către domnul viceprimar și conducerii primăriei. Mi s-a ridicat problema pe Târhăuș.
nenumărate rânduri știe toată lumea că e praf, dar încă nu putem să rezolvăm. Dar o singură chestiune care ar trebui rezolvată ar trebui cumva informați oamenii care circulă pe Târhăuș cu mașini mari, cu mașini mici, să nu meargă așa ca nu pot să zic, ca în raliu. Că oamenii, sunt niște câteva familii care așa au zis că nu au curajul să trimită băieții la magazin. Că așa umblă mașinile mari și mașinile mici, că dacă ar trebui să oprească, nu poate să oprească. De exemplu, dacă vine dita mai mașină cu 50 la oră în jos, nu mai poate să oprească. Sau mașina mică, am auzit că se făcea și care vine mai repede jos, veneau și cu 80-90 la oră. Uite că puteam să facem un pic... Ar trebui aici să găsim... Aici ar trebui să găsim o soluție, să citim, să încetinim măcar viteza, să înțeleagă toată lumea că nu ar trebui să mergem ca în Hungaroring sau undeva ca la Formula 1. Înțelegeți? Vă rog frumos să luați în considerare treaba asta. De limitare de viteză. Celălalt pe care vreau să ridic și e problemă mare pentru comuna asta. Într-adevăr, avem foarte mulți abonați cu sistemul de apă. Sunt probleme foarte mari. Nu anunțăm oamenii că în ziua de cutare luăm apa. La sfârșit de săptămână trebuie să facem tot posibilul, dacă nu avem resurse, destul apă sau ceva, măcar la sfârșit de săptămână să nu luăm apa. Eu nu vreau să jignesc pe nimeni, dar să mă înțelegeți și trebuie să înțelegem și oamenii din comună. Dacă nu avem apă destulă, să mai tragem, să mai forăm, să găsim soluție, că așa ne batem joc. În secolul 21, cum zicea cineva, nu e permis așa ceva. Nu este permis așa ceva. Să ne uităm și la Bolovănici. Dacă nu e bun acolo, atunci să ne uităm la Buga undeva. Să mai facem o captare, ceva, să legăm unul de altul, să avem apă potabilă. Că fiecare an, când am ajuns în situația asta, în fiecare an, numai circul. Știți foarte. Și, de fapt, vă răspund. Numai un pic ca să-mi termin ideea și atunci răspundeți. În ceea ce privește cu apa potabilă, ar trebui să facem un proiect de hotărâre să mai captăm sau să mai furăm, sau furăm 100 de metri în jos, nu contează, dar să punem la dispoziție apă pentru comună. Nu, puteți să ziceți. Dacă permiteți un pic, să știți că am avut, e o problemă de secetă, deci nu ca o scuză o spun, o spun ca ceea ce este realitatea. Am avut în același timp misoars pompa de la Târhăuș, am avut rezervă, o pompă, dar la un moment am avut niște probleme tehnice cu ea, când nu a fost folosită vreo 4 ani de zile de când a fost luată, și când am pus-o în apă, efectiv, au avut acolo un calculator care s-a defectat. În 2 zile a fost casorile de urbă. În 2 zile vreau să vă spun că mi s-a golit toată rețeaua. Deci tot, am terminat apa de pe toată rețeaua. În zona de jos, cum ar veni Făget, Ghimeș, să știți că de mai puține ori duc lipsa apei, de mai puține ori, de ce spun? Pentru că am Bolovănișul acum și Târhăușul care mai mult de o săptămână e fără apă. N-am putut face, la un moment dat, mișcările de a închide apa și să las pe partea de sus să aibă și să, pentru că n-am avut ce să închid. Deci n-am avut efectiv apă, deci nu puteam să revin cum o deschideam, cum dispare și la un moment dat tot rămâne conducta fără apă. Ca urmare acestor lucruri, la un moment dat sesizări, să știți că am avut și la oameni și permanent, mă și sună, îmi și trimit mesaje și când e problemă, e problemă, să știți. Deci e o problemă și a mea când știu că nu mă pot descurca să o rezolv. Și am luat niște măsuri, m-am dus și am căutat și pe zona Bolovănișului. Nu am găsit izvoare. Deci, în afară de izvoarele bune care le avem, izvorul ăla bun care le avem, nu am găsit altceva. Am fost pe Târhăuș. Eu vă pot prezenta chiar și o înregistrare. Am găsit 3 izvoare, din care unul dintre ele, pe Gherinduș, vreau să vă spun că ar fi cel mai bine dacă l-am putea să-l captăm și să-l vădăm. Uitați-vă un pic aici și ascultați. Deci de aici izvorește, pleacă pe râu. Dacă tot e
Deci pe râul pleacă de sub o stâncă, deci de sub poalele gherindușului, acolo sus, de, de acolo sus e bandă. Nu te-o arde în bun, dar el la un moment dat, acolo e baza. El, la el, la bază, acolo se vede clar că nu-s depuneri de nistip, nu-s depuneri de... Deci e un izvor de munte care trebuie făcut, dar trebuie făcut cu condițiile, condițiile legea. Ăla trebuie închis în un eretic, ca să nu... Cum cere, acela, cere legea. Așa le avem, mă, așa le avem la Bolovăniști. Dar haide să facem ceva. Bun, ideea a fost în felul următor. A trebuit să găsesc izvorul, deci m-am dus, am căutat izvorul. Duc analize, dacă îmi permiteți. Trebuie să iau să duc analize. Analizele la apă din prima, deci asta e primul pas care îl fac și al doilea pas ar fi ca din prima să ne apucăm să tragem, să aducem, să tragem apa asta. Deci e o sursă de apă care, v-am spus, dacă dumneavoastră aveți cumva cunoștințe despre alte izvoare, deci mai sunt două, dar nu, sunt mult mai mici decât ăsta. Mulțumesc frumos de răspuns, aș trece mai repede că am mai mult. Drumul de la Bolovăniști. Acum, până acum a ridicat problema domnului coleg Jean, se strică în fiecare zi în ce mai mult. Tot am zis că este în garanție. Cineva odată și odată să aduc asfalt, asfalt. Aduceți sus hârtia aia. Este în garanție sau nu este în garanție? Trebuie să facă firma respectivă, nu trebuie să facă firma respectivă. Și dacă nu trebuie să facă firma respectivă, cineva să-și asume răspunderea și să facem o hotărâre, să facem drumul ăla. Că de la stricăciunea aia se strică absolut tot. Înțelegeți? Și pe treaba asta aș vrea să primesc și eu un răspuns. Dacă îmi permiteți să vă răspund acum, da? Bun, doamna contabil, să aducă documentele prin care o câștig, adică câștigător domnul, adică domn firma. Bolovăniști. Lustra, da. Nu contează, a fost făcut. Dar este să ducă de la poduri autorizația care a fost de la CJ, ca să vedem, ce știu despre ce vorbesc. Deci, da, deci constructorul care a făcut drumul a câștigat proiectul pe poduri. Avem scos autorizația, s-a scos de vreo două săptămâni, pentru că după autorizația la 15 zile, mi se pare, sper să nu mă înșel, ceva, da. Câteva zile, trebuie să dăm ordinul de începere. Și dăm ordinul de începere, am fost la dânsul, am discutat eu personal cu el, îi dăm ordinul de începere la poduri. Da. El a zis clar, pentru că noi am avut atunci, cum a avut Curtea de Conturi, le-am trimis hârtie. Hârtie, adică am făcut adresă către dânsii cu toate problemele care sunt pe drum, le-au luat în evidență și au zis că acum, cum dăm ordinul de începere, mobilizează pe zonă echipa care o are pentru poduri și se apucă și de renovarea da. Drumului stricat. Da. El a luat garanția asta? El a luat pentru că există o garanție care nu e liberată. Nici nu eliberează nimeni, ca să știți. Dar garanția asta este deținut de primăria noastră? Deci garanția noi o putem elibera, nu știu, nu, garanția la drumuri este în contul lor, dar până nu dăm noi acceptul, nu se eliberează suma. Exact. Despre ce sumă este vorba, să știm și noi ce garanție, nu știu. De la drumul la Bolovănișu? Bolovănișu. Mă duc să mă uit în contabil. Mă rog frumos. Da. Recepție. Domnul. Și recepție. Dar recepția nu se va face. Recepția finală nu-i făcută. Da. E făcută recepția la terminarea lucrărilor. Da. După ce iese din garanție, nu-i făcută recepția. Da. Acum da. Trebuie să deci permiteți da. Și acum o să trebuiască să facă recepția finală. Dacă este exact. Făcut cum trebuie și este remediat. Domnule consilier, deci permiteți-mi să vă spun că ce v-am spus eu, am discutat cu dânsul, e o societate serioasă care dacă spune că asta face, asigur asta face. Am înțeles. Ce v-am spus, el abia aștepta să-i dăm ordinul de începere la poduri. No, și am așteptat, noi am avut discos autorizațiile la CJ. Ne-au eliberat, până la urmă suntem pe drumul cel. N-am discutat de vreo 6-7 luni de problema gunoiului. La Buho, așa am înțeles, că încă nu s-a rezolvat să urce mașina deloc. Pe Adămaș nu s-a rezolvat. Pe Budacă nu am scos oamenii aia, că acolo nu poate să ajungă.
Ceva în privința asta ar trebui să facem neapărat, că avem și noi, nu presiune, avem în fiecare zi, vin câte un om, zice, băi, dar voi de ce sunteți acolo? Și dumneavoastră. Da, dar fiecare, nu zic că nu numai eu, fiecare, de ce nu faceți ceva? De ce accept nu? O propunere, domnul consilier, știi de ce? Chiar accept o propunere, nu pot, mai multe. Da? Ca să vedem, ca să știu și eu să pot, să trag și de cine trebuie. Ca... Domnul Otil a făcut propunerea respectivă. Și propunem iarăși, dar nu era vorba de tractor, nu? Nu era vorba de tractor. Cine, de la cine nu este luat, să fie scutită. Bun, aia nu se poate, asta e. A fost o propunere. Sau dacă nu, să vină reprezentanții Romprestului, să stăm la masă, să înțeleagă și ei. Că, de exemplu, Aldănașul n-are de ce să nu urce mașina. Cum se urcă pe Ciugheș? Pe Ciugheș urcă până în fund, domnilor. E aceeași drum. Până la pădure. Aici de ce nu poate? La Buho. La Buho. Să înțelegem, domnilor, nu trebuie mult. 2 km în plus. Să fie și ei mai eligibil, adică mai flexibil. Mai flexibil. Nu ca, bine, plătim cumva, tragem, trebuie plătit. Oamenii înțeleg cât de cât. Dar să facem o prestare mai bună. Am înțeles. Mulțumesc. Da? Cealaltă problemă, cu iluminatul public ați promis că în 15 zile se apucă și ăla, că e beznă. Mai ales de aici, de jos, de la primărie, un sector, adică de la gura Tărăușului, un sector deloc moarte. Când credeți că începeți? Eu am zis atunci o lună de zile, dar ați zis dumneavoastră două săptămâni. Trei. Nu ați reușit, din ce cauză și când? Să reluăm procedura. E o procedură de documente care mă depășesc pe mine din ce dacă vine doamna contabilă și dacă vine doamna contabilă. Deci eu trebuie să reluăm procedura de achiziție. Dar de ce? Ne-a cerut, așa ne-a cerut pe partea de a fi, nu știu, chiar mă depășește. Dar am reluat-o. Dar era făcut și licitația, domnule. Nu, era pusă în licitație atunci când am vorbit. Eu am zis că în două săptămâni se termină. Da. Ne-a cerut să refacem o procedură. Am făcut-o și suntem tot așa pe, deci pe cale de a... Pentru că vă spun sincer, deja abia aștept să și eu, credeți-mă, deci să nu mi-o luați în nume, deci sincer, abia aștept să rezolv. Eu vă cred, dar atunci am discutat, nu s-a întâmplat nimic, tot am așteptat că două săptămâni sau luni a trecut. Din păcate ne vin de partea asta, știți cum e, de... Sunt doi lucruri care mă repășesc. Pe data de cutare, în 2020, mai, 30 mai se apucă, să avem un răspuns pentru oameni. Cealaltă problemă pe care vreau să ridic. Referitor la iluminat, este pus pe site-ul comunei un anunț în vederea atribuirii contractului de achiziție de lucrări, da, proiectare și execuție, având ca obiect investiția, sistem de iluminat public pentru comuna Ghimeș-Făget, da, județul Bacău. Știu, am văzut asta și am și discutat aici în ședință de mai multe ori. Dar domnul Micel, nu știu cine a dat răspunsul că în două săptămâni. Eu am ridicat problema, acum, din ce cauză? Deci, eu vreau să vă deci pe cine am întrebat și eu zis că în două săptămâni ar trebui să fie gata, dintr-un punct de vedere. Și după aia s-a revenit. E vorba despre fonduri europene, nu mă pot juca. Deci procedurile trebuie respectate. Am înțeles, încă un punct aici, dar am și ridicat problema lemnului de foc la școli, dar acum nu are rost că am ridicat problema de lor. Și încă un punct, adică un punct de vedere a unui locuitor din comună. Nu toți, unii. Au venit cu o propunere să ne gândim la anul sau când, în curs sau să construim de, pe lângă drumul DN12A pentru căruțe, drum alternativ, undeva. Sau când a fost, că a fost într-o vreme, că e prea mare traficul, și e periculos tare. Să luăm o parte din tractoare agricole, din căruțe, din... O posibilitate s-ar putea pe trotuș. Da, dar știm, dar până ce nu se canalizează trotușul, acolo degeaba faci drum, că vine acum... Să știți că există un drum, numai acolo... Există, de la cap la coadă există, dar toți au un credit acolo. Permit să vă răspund acum, dacă permite. Da. Eu am avut un timp când am
am avut o intervenție și am întreținut drumul respectiv. Numai că drumul fiind lateral, nefiind supravegheat sub nicio formă, era o problemă cu, deveniseră o groapă de gunoi, e imensă. Vreau să vă spun că mi-a venit garda de mediu și mi-a descoperit-o ei, pentru că probabil cineva a trecut înaintea mea pe acolo. Și când m-am dus acolo, m-am speriat. Asta a fost în anii trecuți. Și din cauza asta am încercat să nu mai întrețin drumul respectiv. Am înțeles, da. Am înțeles. Și încă o chestiune și am terminat cu ăla. Trebuie să ne uităm și să fim foarte atenți. Da, la spuneți-vă, rog, locuitor, vreți să-mi dați numele sau n-are rost? Sau nu? Nu, o să-i răspundem, domnule. Nu, vă răspund. Dar nu, că nu trebuie să-mi faceți mie răspuns. Dar am răspuns de verbal. Dar verbal este prins, nu... Să vadă oamenii despre ce vorbim. Nu, mă gândeam că locuitorul respectiv să discut cu dânsul. Nu. Trebuie să fim atenți, foarte atenți, că era... Nu știu, acum sunt și vorbe, dar sunt și fapte. În ceea ce privește fonduri europene pentru alei, adică pentru trotuare. Sunt și încă o chestiune, și m-am uitat și eu pe internet. Numai 30 de zile sunt puse. Adică poți să accesezi fonduri, zice că poți să faci trotuar, dar nu știe absolut nimeni. Și nu poți, că când te uiți, păi a trecut vremea aia, adică nu mai poți să depui actele, că deja a închis. Adică sunt niște interese, la un moment dat. Da, și trebuie să fim mai atenți, să facem ceva, că asta am discutat de mai multe ori. Traficul știm că e imens. Trotuarul ar fi obligatoriu. Dar dacă măcar trotuarul, atunci a zis dumneavoastră că trimiteți la DN, la Iași, niște înștiințări să facă încetiniri în fața școlilor, că Doamne ferește, Doamne ferește, așa e bun drumul, mulțumim frumos pentru cine a realizat drumul, pentru domnul, cum se zicea, Dragoș Benea, sau cine era? Consiliul Județean. Consiliul Județean, mulțumim frumos, nu e asta problema. Adică drumul e național. Da, fiți atent aici, să facem o cerere, să facem o încetinire, la fiecare școală să încetinească mașinile. Am să iau mai serios ideea. Eu când am făcut, când am avut întâlnirea cu domnul de la drumurile naționale, dânsii la un moment dat ne-au făcut și ne-au avertizat, să zic așa. Au zis că de multe ori au solicitat să refacem, adică cu tot ce înseamnă în comună. De asta am și demarat nomenclatorul stradal atunci, de fapt. Că o zis așa, începând de la indicatoare la intrare și străzi, să știm ce și unde. Tot așa, cedează trecerea sau stop de drumul secundar în drumul principal. La un moment dat a fost o chestie și de promisiune care i-am făcut-o, am zis, da, domnule, demarăm problema cu treburile astea și au zis că și din partea lor o să aibă, pe urmă, un aport ca să vină să se... Nu, să facem, că nu putem fără aprobare și ei trebuie să le facă. Ei trebuie să facă, dar trebuie să facem cererea. La chestia asta vreau să mai spun ceva, dar... Aici, cu podul ăsta de la Tărhăuș. Că nu, am o rugăminte, domnul Petrică. Deci, am fost, știți, deci nici nu vreau să discut. E o chestie care mă... Nu ne aparține, știu. Deci, ascultați-mă... Oamenii întreabă, băi, voi nu vedeți ce sunt... Deci să le spunem clar că nu avem ce face acolo. Da? Și o lucrare care abia aștept și eu cumva să o văd dusă la final. Așa cu lopata și cu termacopul care nu văd acolo. Auziți, domnul, o paranteză. Da. Așa, dacă tot zâmbiți, merg lucrările acolo cum merg la conducerea primăriei. Mulțumesc, n-aș fi să vă mulțumesc. Mulțumesc frumos. Doamna, să facem o glumă. Dacă să răspund, doamna contabilă. Da, deci garanția e 150.000, mai este. Deci 1.500.000. Din ce se poate? Se poate face ceva, dar ăla costă mai mult acolo unde trebuie să le... Și vreau să vă spun, dacă îmi permiteți, da. Cu acceptul nostru al Consiliului Local, nu putem să spunem... Și cu achiziția de la Iluminat? Da, cu iluminatul public, chiar care încep, că am ridicat problema și nu știu când o să încep. S-a postat licitația, da, achiziția directă, deci cred că mâine sunt ghidii, că e... 10 zile. Aia anterioară, care a fost înainte. A fost să trebuie să o reluăm astea. A trebuit să o refacem din nou. Și din ce cauză? Din ce cauză? Ce s-a întâmplat acolo? Nu, trebuia să ne mai aducă ceva clarificări la documentație.
de la Chișinău, a fost mai unul, s-a scris la licitație. Și nu era bun? Și nu era bun și de aici. Păi, dar de ce nu ați făcut negociere directă? Dacă unul s-a scris, dar nu avem voie, știți de ce? Noi am vrut să facem, credeți lucrul ăsta. Pentru că sunt fonduri europene și ăștia de la FIR nu o să joacă cu noi. Deci trebuie să facem exact ca la carte procedura. Odată, când o să începeți, înainte de iarnă, adică iarna asta, să avem iluminat sau nu. Eu sper ca până la sfârșitul noiembrie, dar nici până la, hai să zic, sfârșitul noiembrie avem iluminat public. Deci funcționare. Toată lumea are dorința și... Bine, mulțumesc frumos pentru răspuns. Domnul consilier Antan. Cam domnul Olteanu a atins problemele care am avut și eu să zic un singur lucru. Acum 3 luni am adus la cunoștință Consiliul și domnului primar, am discutat cu personal pentru curățirea și săparea șanțurilor. Și mi-a promis că da, într-o lună se rezolvă. Nicăieri, domnule, peste tot șanțurile sunt umplute cu pământ, poduri. Dacă vine o apă, ce faci? Vin oamenii, chiar azi dimineața am venit, pentru că m-a oprit un om aici, mai sus. Domnule, uite, eu curăț șanțul meu, dar și sus și jos e plin, zice. Și dacă vine apa, intră în curte la mine. Ce fac? Ce faceți dumneavoastră acolo? Eu am zis, domnule, eu tot ridic problema. Da, ceva nu pot să fac, vin cu lopata și cu... Tânăcăpul și încep să sap. Zic, eu sunt consilier, iau de aici până la până o sap. Și atunci ceva sunt. Mai ales noaptea pot să fac treaba asta, că ziua n-am timp. Dar am adus și nu e un lucru mare. Avem utilaje. Dar le pui o basculă acolo, te duci peste tot, mi-a ridicat că mai jos de gura lui Tărăuș e săpat. Aici în partea asta, de ce nu sap? Deci am făcut lucrări în jos de gura Tărăușului. Nu am întâmpinat piedici din partea populației. Nu putem să întâmpinăm nici aici. Ăla nu e domeniu public, trebuie să păm șanțurile că în cazul care vine o apă să aibă scurgere. Domnul consilier, și cu aprobarea domnului consilier, să știți că voi interveni cu utilaje. Asta mi-a promis și domnul primar cu 3 luni. Domnul vice să țină rigolă. Atât am avut, vă mulțumesc. Domnul, în legătură cu izorul de pe Tărăuș, acum 3 ani am mai discutat despre asta, dar a rămas așa. Și acum tot așa rămâne, domnul vice. Da, dacă am spus pe demersul de care... Da, și acum 3 ani tot așa, că izvorul de pe Gherândușe e super, da? Nu s-a întâmplat nimic. Ba da, i s-a făcut poză. Mulțumesc, domnule. Deci eu am răspuns la... Da. Cred că la întrebarea asta, eu deja am răspuns. Domnul Suciu? Da, înainte de a intra ședință, erau doi oameni aici la poarta Opolului și m-au rugat frumos să întreb, să vedem cine poate da un răspuns. Când se marchează pentru ei, că de săptămâni de zile tot vin la Opol și nu s-a rezolvat nimic. La proprietar. Dacă puteți să ne dați răspuns. Acum să le spun lor că au vrut să intre în ședință, am zis să intre, că au tot dreptul, dar până la urmă văd că n-au venit. Păi asta cred că trebuie adresată Opolului. Da, dar și, da, și eu sunt în situația asta, domnul consilier. Păi, știu. Eu ca consilier sunt în situația. Și v-ați adresat Opolului? Și eu. Că, dar cum? Da, și ce răspuns? La domnul Gârbea, merg la domnul Gârbea și îmi spune, veniți lunea viitoare că am inspecție acum. Veniți lunea viitoare, deja au trecut vreo 5 luni. Înseamnă că au avut inspecție. Da, și acum ne-a zis că miercurea viitoare sau joi. Pe 24 când este, miercurea viitoare sau joi o să merge. Mai acordați-vă. Păi tot, na, eu n-am ce să fac, că eu degeaba iau lemnul din pădure și la duc, că fără lapte nu pot circula. Este imposibil. No, acum. Domnul Suciu, mai aveți? Da, în legătură cu drumul de la Budaca de aici, nu s-a reparat în 12 ani de zile absolut nimic. Oamenii aceia numai că nu plâng de durere. Vin imediat ploile, acum e un timp extraordinar pentru a repara, timpul fiind foarte cald, acum s-a evaporat toată apa din grob, de acolo s-ar putea face. Avem utilaje, avem basculante, avem de toate, bulde, escavatoare, două.
Totuși ar trebui făcut ceva. Până la urmă m-au întrebat, zice, domnule, dar întrebați, sunt supărați pe cineva aici pe dar vreau să vă spun că vreau măcar să vă până la acolo Andrei, de zile au lucrat utilajele acolo. Deci cu oameni de acolo. Aici nu s-au lucrat niciodată, unde spun eu. De până la Gobi aici sus. Niciodată. Bun, stați așa un pic. Eu am întâmpinat o problemă acolo. Spuneți dumneavoastră unde se bat drumul. Spuneți-mi unde. Mai jos de Gobi, puțin. Am fost în zona aia unde e adâncit drumul, așa e să boală, de pe mărgini, și am întâmpinat o problemă cu oamenii de acolo, că fiecare, nu te atingi de malul ăsta, nu te atingi de ăsta. Am aici sus mestecii astea, dacă te atingi de el, mesteacă nu coade să nu cumva să te atingi de el. Deci vreau să vă spun, o să mergem acolo și chiar vă, știți ce vă rog, invitați-vă, veniți aici într-o dimineață după ora 8:30 și mă găsiți acolo unde și mergem personal, vă rog frumos. Prin 2003-2004 noi am săpat un șanț așa mai subțire și a fost de ajuns ca să nu am rugămintea, am rugămintea să veniți și să mergem împreună. Am promis și atunci la pe urmă nostru. Am mai discutat treaba asta. Vă rog mult, veniți și mergem împreună acolo. Da. Și puțină curățenie pe malul trotușului, dacă aveți oameni. Aici puteți să vă adresați și oamenilor cu curățenia. Să știți că ce putem face. Vedeți de la cimitire deci, care e situația. Deci gândiți-vă, ne ocupăm cu curățenie, ne ocupăm cu curățenia, care oamenii de fapt duc acolo cu noi, ne ocupăm cu curățenie, ne ocupăm cu tot cu personalul care ar trebui să facem lucrări, altele, și ne ocupăm cu curățenia. Să știți că trece tot așa. Când te-ai dus acolo, ziua a trecut. Deci trebuie să ne adresăm și oamenilor ca să nu mai ducă și să știți că amenziile au început să fie foarte mari dacă de la garda de mediu a început să umbli direct fără să intre la primărie. Dacă găsește pe cineva, atâta vă spun, că amenziile atâta de mari încât usturătoare. Știu, dar amendații pe ăștia care noaptea cară, toată noaptea cară acolo, că eu degeaba... Pe ăștia ce înseamnă? Plus de la noi din comună. De la noi din comună. Asta e treaba. Domnul șef de post, uite, a zis niște lucruri cu camerele de la vedere. Pentru că noaptea, dacă spuneți dumneavoastră că duce noaptea, bineînțeles, stați pe uliță și știți și dumneavoastră că trece pe acolo. Am avut conflicte, aici e problema. Vedeți? Până la urmă era să ia lopată să dea mine. Ascultați-mă, deci suntem în aceeași postură. Consilier, viceprimar, tot consilier. În aceeași postură suntem, să știți. Nici eu n-am alte atribuții, nu am atribuții domnului șef. Dar pune mâna pe telefon, dacă e așa, ne asumăm și sunăm la poliție. Sunăm 112. Deci facem niște pași, suntem consilieri, trebuie să ne asumăm și rolul ăsta. Știu, uite, că, dar să nu credeți că sunteți singurul care vă confruntați așa. Și eu când mă rog, s-ar putea să ridice lopata. Și tot la fel. Da, și ar mai fi puțin, ar trebui aranjată cimitirul evresc. Arată într-un hal extraordinar cum arată. Și sârmele acolo. A fost o discuție cu sârmă din pată acolo, ceea ce arată extraordinar, așa le-a rupte toate, mizerie înăuntru, vine ziua morților, acușa, e rușinea noastră. Dacă îmi permiteți, acolo să intervii, totuși va trebui făcut o documentație. Dacă nu se trebuie făcut o adresă către comunitatea evrească, județul poate că trebuie să aibă un reprezentant. Cimitirele abandonate, noi suntem răspunzători, noi trebuie să le întrețin. Nu, dar eu am înțeles că doamna vine cineva, un domn evreu de la Bacău și o plătește pe doamna Bărsan. Cât e de 10 lei? Bărsan. Păi, dar nu știu cât o, că ea, mi se pare că ea se duce și cu cositul la iarbă. Unde duce acasă, uite, să vezi cum arată. Eu așa înțeleg, dar totuși ar trebui lua legătura cu comunitatea. Eu m-am întâlnit în... Aici e o chestiune sensibilă vis-a-vis de monumentele astea, că pot să fie acuzat și de profanare la un moment dat. Deci trebuie să-i anunț pe ei, ca să vadă ei despre ce este vorba. Dar sigur, trebuie. Și în colaborare cu ei, că ei sigur o să dea bani pentru o treabă de asta. Dacă suntem de acord cu așa ceva, o să vină șeful lor acolo. Deci, sigur, noi ne dăm sprijin, eu personal n-am... Deci noi din respect pentru cimitirul acesta, să știți că am dat și denumirea de stradă, nu? Da, sigur. Deci da, să nu se înțeleagă cumva că dacă... Trebuie aranjat puțin, că nu... Deci, rău de tot. Deci am dat denumirea la strada aia... Mai aveți? Care e vreo? Domnul Suciu, domnul Bărsan. Da, eu aș reveni, pentru că apa asta e o problemă.
Și dumneavoastră, domnul Vici, a spus că ați fost pe Petriche. Mă refer la bazinul de la Bolovăniș. Da. Chiar nu există nicăieri încă un izvor ca să deci se poată... La capacitate, deci la capacitatea asta, care, nu că la capacitate, sunt din astea care să izvoare când plouă, deci când plouă, efectiv, se adună apa de ploaie. Izvoare e un izvor de suprafață, dar într-așa zonă încât s-a adunat apa de ploaie acolo și nu putem să folosim. Nu au fost ploi, sunt isece, într-un fel, e toamnă și acum sunt izvoare. Am fost cu niște cetățeni și eu am fost întâmplător și acolo, chiar săptămâna trecută. Și chiar mai sunt niște izvoare care s-ar putea capta. Deci, mă înțelegeți, fiecare izvor în parte trebuie analiză făcută asupra lui. Ai scăpat apa aia din ploaie înăuntru. Deci dumneavoastră, eu vă invit să mergeți cu mine la Bacos să vedeți când se fac analizele sub ce formă spune că vin să vă închid apa. Pentru că nu poți băga orice izvor în rețea. Dar vi se pare normal că deci apa de la bazinul Bolovăniș vine de pe Bolovăniș, de pe Petricheni. Da. Cetățenii imediat următori care sunt acordați de câteva săptămâni, deci cum ar fi, apa pleacă din curtea noastră, dar eu nu am apă, pentru că trebuie să vină la centru. Sunt câteva familii care deci știți prea bine... Deci eu încerc public pentru treaba asta, dar uite că e o problemă. Și tocmai de asta încerc, credeți-mă, să o rezolv. Da, dar știți, sunt unii cetățeni care vor ca să anuleze pentru toată comuna apa. Atunci, deci, e o problemă. Deci, am înțeles. Deci apa pleacă de la noi... Unii vor să o anulăm? Păi stați, domnule, deci apa pleacă de la noi și noi n-avem. Păi atunci faceți-o prin rotație. Dați-le și lor câteva zile dacă altfel nu puteți. Sau domnul zi, da, sau nu știu. Dar de ce? Voi nu puteți să vă racordați la apă? Doamne, nu vorbesc de mine. No. Primele familii de la bazin în aproape nu au apă deloc. Dacă îmi permiteți să vă spun cum e conducta mare de apă, ia, de exemplu, apa fuge ca pe un jgheab. Adică, în partea adică nu se umple. Nu se umple. El e racordat în lateral. Și dacă ar fi jos, iar efectiv îi trage aerul înapoi, până nu se umple în zona aia... Dacă nu s-au făcut din întreaga apă, asta e problema. N-au s-au făcut cum trebuie. Bun, acum putem să ne asumăm o vină, pentru că s-au racordat mai mulți, dar la un moment dat, acum ce se face? Fiecare așa să fie făcut. Da. Dar nu așa se face o treabă. Da, mulțumesc, aș continua. A fost discuția cu curățenia, cu curățenia. Dar, domnul Vice, dumneavoastră, ca și conducerea primăriei sau personal, ați făcut ședințe de informare a cetățenilor și să le prezentați amenzile astea. Ați dat amenzi cuiva. I-ați informat măcar că ați dat undeva pe cap. Domnule, vezi că dacă tu arunci, te informezi că asta e cantul de amendă și până la urmă o și primești. Dacă ați făcut ședințe deci din astea. Deci s-au făcut înștiințări la postul de televiziune, da. Pentru că legal, ca și proprietar, ai niște obligații în fața curții tale, ca și proprietar. Deci tu trebuie să-ți faci, să-ți dai zăpada, să-ți dai, scrie legea treaba asta. Cineva... Amenzi am dat decât numai avertizare verbală. Cine dă sancțiuni? Numai poliția pentru treaba asta în comuna noastră? Întreb. Mergem și cu dumneavoastră, puteți să mergi și cu consilieri și să dăm sancțiuni. Nu! Dar de ce nu? Păi de asta ne asumăm. Trebuie puse table. Părerea mea că ar trebui pus table. Păi de asta zic, ședințe, table. Trebuie înștiințată populația. Vezi că dacă arunci aici... Avem existentă așa cum, uite, în zona de domnul Ladislav, este o tablă care există, care dânsul a pus. Și e acolo tabla îngropată, la un moment dat vine omul și pune gunoi lângă ea. Dar ai pui și cameră sus atunci. Atunci e altceva. Pui și o cameră. Aș avea multe somnuri. Goiul și goiul. Atâta vreau să revin la pășuni. Nu poate intra. La curățarea pășunilor, domnule. Dimineața când te rugi. Deci mă refer la curățarea pășunilor de către proprietarii. Borcane. Dacă dați voie. La curățarea pășunilor de către proprietarii care au făcut, care le-au luat în chirie de la primărie. Nimeni nu are nicio putere asupra lor ca să-i forțeze să-și curețe pășunile. Banii au luat de la apia, cât de cât. Atâția ani. Pășunile n-au curățător. Deci, se termină contractul, dar ce o să se... Vine de la domnul Vârsan prevede contract. Da. Care e un semnat, prevede contractul. Da, expiră. Dacă cineva nu se pune asupra controlului... Păi da, dar asta
Dar de ce din cadrul primăriei nu s-a format o echipă să meargă pe teren? Cine, ca să verifice, domnule, cine e proprietar aici? X. Nu-i proprietar. Cine a luat în chirie, mă scuzați. Ai curățat? Nu. Rezilie în contractul. Chiar dacă e tare dureros că a luat 4 ani subvenție, dar ai semnat un contract, ai și niște obligații, domnule. Și trebuie să plătească înapoi dacă regăsă. E o problemă. Dar atunci poate ar trebui avertizat. Și s-au mobilizat și și-ar curăța pușurile, dacă ar fi avertizat. Zicea să curăță totul. Și referitor la asta, într-adevăr că sunt mulți oameni care vor să-și vândă animalele și vreau să vă întreb în ce stadiu e abatorul, că dacă pășun nu un anul, vor să meargă la abator, să le sacrifice. Cum e treaba cu abatorul? Când își dă drumul la producție? Eu așa am înțeles. Au făcut cooperativa documentație, au depus pentru proiect, pentru că acolo în spație vorba de proiect. Au depus documentația pentru proiect. Și aș făcut demersul, așa că... Da, încă una și i-am terminat. În discuțiile din ședința asta, ați zis că erau pe masă hârtiile astea. Domnul Gârga, vă rog să mă lăsați, că v-am lăsat fiecare. Vreau ca să vă citesc câți două propoziții. Cum s-a adresat Ocolul? Către primăria comunei Ghimeș-Făget. Regia publică locală Ocolul Silvii Ghimeș-Făget era reprezentată prin șef de ocol inginer Dincă Mihai și responsabil pază tehnician Ișan Claudiu. Prin prezenta vă înaintăm graficul de inspecții de fond ce urmează a se efectua în toamna anului 2019 cu rugămintea de a delega reprezentanți din partea dumneavoastră pentru a lua parte la efectuarea controalelor de fond. Și acum vă întreb pe dumneavoastră, mi s-a adresat mie, eu sunt primărie ca să mă trec aici, sau primăria să mă treacă? Sau eu mi-am exprimat atunci acordul și că vreau să particip, da? Verbal vi l-am spus aici. Ei s-au adresat primăriei, eu m-am adresat Consiliului Local, punându-vă la dispoziție tabelul. Așa, și eu trebuia ca să... Cum trebuia să procedez eu în situația asta? Să mă trec aici și să rămân în numele meu și acum pe o listă aici. Și atât. Ce scrie trebuie să-ți facă adresă. Păi, personal după aia. Din partea proprietarului. Deci să delegăm un consilier local. Ați delegat pe cineva? Eu? Dar eu sunt proprietarul? Păi către proprietar. Primăria Ghimeș-Făget. Cine e primăria Ghimeș-Făget? Eu nu. Executiv. Dar eu v-am adus-o în fața Consiliului. Și am discutat și am vrut ca să fiu trecut și aici. De la ședința trecută, domnul Bârsan, până astăzi. Domnule, dacă eram trecut aici, probabil... Dar cine să mă treacă, domnule? Eu nu pot să trec pe nimeni. Sau dacă... Dar înseamnă că proprietarul n-a delegat pe nimeni. Nu trebuie o adresă. Domnule Ocol, am delegat următoarele persoane. V-am adus la cunoștință. Am primit înapoi asta completată de cineva? De acord cu dumneavoastră, doamnă secretară, dar atunci întreb, proprietarul, reprezentanții proprietarului au delegat, nu pe mine, nu pe cineva, au dat un răspuns la adresa asta către Ocol, au delegat pe cineva, eu cerut. Cineva a dat un răspuns și a delegat pe cineva? Domnul viceprimar... În momentul nu o poate nimeni pe listă care e doritor. Pe o listă. Doamna, eu bănuiesc că doamna la asta se referă. Că pe lista asta poți să te înscrii ca consilier, eu vreau personal, vreau să particip la acolo, la inspecție de fond, la nu știu care punct. Și atunci pe tine atunci va trebui să te cheme. Dar asta probabil o înaintează către... Când, domnule, când o înaintează? Pentru primăvară, nu, astea pentru inspecție din doamne care deja în perioada multe s-au încheiat deja. Dar de la ședința a fost și ședința trecută. Și am discutat. Au fost formulare. Și am discutat. Cine a discutat despre formularele astea în ședința trecută? Deci în ședința trecută le-au adus aici și le-au pus pe masă. Eu le-am adus, am trecut în procesul verbal, că s-a prezentat consilierilor în materiale de ședință. Dacă nu citiți materiale de ședință, este strict treaba dumneavoastră. De acord cu dumneavoastră, dar iar întreb. Atunci, deci, n-a fost, să clarificăm, din partea proprietarului n-a fost nimeni delegat ca să participe. Deci asta, până la urmă, ajungem aici. Deci nu s-a trimis adresă cu primarul, cu viceprimarul, cu consilier, cu cineva. Domnul viceprimar s-a trecut.
Eu m-am trecut. Dar asta nu înseamnă că numai dumnealui merge. Oricine din... Și ați participat, că atunci dacă ați fost, da, eu simplu lucru care pot să-l fac când e o inspecție, deci vin domnii inspectori, îs și eu acolo, dacă lucrurile au fost ok, dân și-au dat primii, adică ca și specialiști. Dumneavoastră ați fost pe teren? Ca și da, am fost. Ca acum și la inspecție? N-am fost la toate, că nu m-am dus la toate. La un canton pe care puteți să-l specificați, că trebuie să semnați pe actul. Ascultați-mă un pic, încă n-am semnat niciodată în inspecție. Vreau să vă spun așa, deci eu m-am trecut pe listă. Și ca și specialist, dacă organul de control și lucrurile au fost bune, atunci să știți că și eu sunt, pot să zic da sau nu, inspecție respective care s-au făcut. Mulțumesc. Dar și dumneavoastră, exact ca și mine, cu drumul aveți. Păi dar nu ne atenționăm nici acum, că dacă nu ne trecem careva care chiar dorește. Nu, domnule, nu se lăsa aici, dar trebuie să ne... Inspecțiile multe din ele, chiar la ședința directă. Aveți aici... Dar poate nu s-au efectuat toate. Mai sunt. Auziți, care nu prezintă interes... Pe ieri una. Toate prezintă interes. Toate prezintă. Oricum eu, ca să zic sincer, da, pot să mă duc eu pe ăsta. După cuvântul meu nu mi-a nimeni în seamă. În instanță sau oriunde mă duc. Eu nu sunt organ... Inspecțiile nu trebuie. Ești asistent din partea proprietarului și semnezi actul dacă ești. Tu ești un fel de... Participant. Asistent. Așa se cheamă la controlul de fond dacă se duce din partea primăriei. Nu, s-au atins punctul în care... Mă vice mai bine. Vă mulțumesc. Închisă ședința de 7 ore, 10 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 ore